Bună dimineața tuturor și bine v-am regăsit la un live stream. Deci a scris un băiat pe chat exact când am văzut live, a zis muncesc la pizza și m-am închis în baie să văd cum face Blade 10 fraguri. Doamne ajută, mă rog la bunul Dumnezeu, dacă face Blade 10 fraguri îi bate NaVi pe Face. Dacă Blade face 10 fraguri astăzi îi bate NaVi pe Face. Boys, ideea e felul următor. Ens cu Fnatic, care joacă pe stream-ul pe care se va juca NaVi vs FaZe. La ei e 10-11, se termină meciul. Deci cel mai probabil NaVi și cu FaZe poate să înceapă undeva la 12 și un pic. Dar în același timp joacă acești băieți. Vreți să ne uităm direct la Apex cu Gamer Legion, că e 2-2 aici și joacă Volt? Da? Decât să stăm să așteptăm meciul, ne băgăm repede la Apex cu Gamer Legion, că e 2-2 scorul. Joacă Volt, l-au luat și pe Snax. E echipă locul 11 mondial, adică avem aici un român, trebuie să-l susținem. Și după care ne mutăm la NaVi, bine? Ce făceai cu Hyman? Făcea Hyman twerk, frate. Făcea twerk Hyman. Hai să ne uităm aici până începem. They can steal a plant, they will be doing well here. That Molotov, no respect for it. Volt doesn't want to be caught out. He's going to stay alive for now. E bine așa sau de bine așa? Everybody filtered up Scaff. Nu o să joace deloc simplu, adică n-are șanse nici dacă trec avem mai... Bă, ideea e în felul următor, că nu e ca și cum e un concurs ăsta în Europa, ia un avion și ajunge. E în Sydney. Nu știu, poate dacă ajung NaVi în play-off să rezolve în timpul ăsta, dar nu cred că... Ideea e că el trebuie să-și rezolve cu viza, pentru că dacă are probleme aici, e posibil să aibă probleme și pentru următorul turneu ăla din Arabia, gen, că o să fie un blast la un moment dat la sfârșitul lunii, la care am înțeles că ei sunt, la sfârșitul anului, la care ei sunt calificați. NAC versus Semințe NRXF. Bă, a slăbit Semințe, să știi, s-ar putea să-l dovedească Snax. Bine, în același timp Semințe se duce și la sală și e mai puternic, nu știu. Snax versus Semințe NRXF mi se pare fair fight. În prime îl spărgea Semințe, în prime îl distrugea Semințe. Acum, în punctul ăsta, s-ar putea să aibă un avantaj Semințe, că e mult mai înalt. Adică Snax e mare, dar Semințe are metri să moară jana. Se sală de la ora de mate? Băi, fii atent la școală acolo. E 12-10 la Ens, gata, minge de meci. Păi da, dar durează, după ce termină meciul, mai durează măcar jumătate de oră până începe următorul meci. Că trebuie să facă ei post-analiză după meci, după care se pune pauză, după care încep să facă analiza, predicții, line-up-uri. Zic eu că durează. Da, băi, Sebi. Vezi că mi se pare că Volt la CS2 să mor de nu, mi se pare că joacă mult mai bine. For some reason. E Legend vs NaVi în lower final. Bă, o să fie foarte greu versus FaZe. Vă uitați că NaVi joacă cu Blade. O să fie foarte greu. Deci credeți-mă, o să fie foarte greu. Te pup, Goșteran liber de la facultate și te urmăresc, te pup. Mersi că ai intrat. Deci,
Ieri v-am spus că s-a întâmplat ceva, nu știu dacă ați citit pe grup. Am filmat, cred că pe weekend apare clipul ăla și sper că vlogul cu Real Madrid să apară vineri. Mi-aș dori ca vineri să postez vlogul cu Real și în weekend să postez vlogul cu surpriza aia mare. Ai o tită? Bă, să mor și Mițu a făcut o tită la viral. Ce se întâmplă cu titele astea? Ești nebun? Acum de faceți acum o tită, dar de fapt, stai mă, cu tita nu crezi, o tita se face doar de la apă, mă, sau se face și de la altceva? Se face și de la altceva, că mă gândesc că nu s-a băgat toată lumea acum până apă să facă o tită și de alea, nu? Nu faci o tită dacă te speli. Bine, eu n-am vrut să știu că nu mă spăl, asta e altceva. Video Hyman când apare, la milion de abonați. Da, ambele meciuri sunt de eliminare, da, și ăsta e de eliminare și meciul cu NaVi. Ceva punctual, bă. Sincer, puteam să fiu punctual, dar venea și comanda, că mi-am luat 2 semișuri pe care o să le mănânc acum. Venea și comanda, în același timp știam că se dă și delay la NaVi și am zis de ce să mă grăbesc și să nu mai băgăm 10 minute. Adică de ce? E păcat. Too much investment there just yet, and if they are going to, it's going to be relatively late. Hai, nu poate să ia pe cea din acasă. Bă, nu știu, mă, nu cred, adică ar putea teoretic, dar nu cred că vor să mai... Nu cred că au sens, are sens acum că... Nu știu, nu, adică o să fac asta 100% de la, dacă voiau de la început, dar nu are sens. O statistică Jax vs Blade, ce ai mă și că am dus doar mai bine că el, mă las la mișto, ce aveți? E mort Blade. Dar ce vreți, are 36 de ani, s-a mășcat din 2017-2018, niciodată. Eu măcar mă joc ca lumea, el e coach. Eu măcar mă joc și mă ajută și mânuțele. Dar hai să ne facem bully lui Blade, că poate să aibă meciul cu V și poate să strigăm cu toții. Ce faci, băi, regele nostru Blade? Neața, cum e ziua, bă, era mai frumoasă dacă dădea și voi niște like-uri, dar până atunci încerc să vă mai șantajez emoțional, așa că am o zi prostă când dați voi like-uri. Nu o zi în care s-a răcit, dar pare că ne duce spre bine. Bă, chat, o să mă pun să mănânc un sandwich de ăsta, ca să pot să iau și o pastila să beau cafeaua, bine? Mă pun 3 minute, pământ că în 3 minute îl termin, bine? I mean, there's a chance, but it's a small one. Diminished by the second. So Nook, I mean, I'll be honest, I'm pretty impressed by Gamer Legion. They've been able to get out of this with only that single loss. Snork will be happy to take this weapon into the next, or no, he's not. The crack. He's going for it. He's sending it. Is there space though? He's got a smoke, can deny that vision, but he's not worried about sandbags, and unfortunately, he will not get that bomb down. Gamer Legion fans going to be cheering for the 5-2 lead already in the first half. And moving into the 8th round without a bomb plant, Apex, are they going to buy here? Master of timing their snacks. Let's have a look-see. Did they go for the buy, the mixed bag? They did. Yakin, Yeah. With the Galil buy, just to get a little bit of extra util in, and he won't last long either. It is a faster approach over towards mid. Kioz, no holds barred, and with the man advantage, Gamer Legion just pump those brakes. Yeah, they're happy to. Smoke clearance. Ooh, nearly works out for a call. He's going to go for one of his own. Yeah. Perfect timing on that flash, though, to get him off the line. Slow approach at Scaff, staying sneaky. Acor trying to help out Volt from afar there at lobby. Volt unchecked, uncleared, unmollied. Yeah.
This is a problem. He's in such a powerful spot. Acor about to get the info on that first peak. Util coming through. Perfect time for Volt to show his face. And show his face he will. Looking for that third over the top. Waiting for the flash to come in. Great teamwork. Able to find another, but now it's up to Sense to try and win it in a 1v5. Oh, man. And that's a good start. Molly going to be coming across the top. 30 seconds to play with. Nice, crisp reflick. No. Oh, they're picking one by one. Sense, no way. There's no way he makes this. Surely. He's got 26 seconds left of this time. If he cuts sound, he can cause a moment of doubt. Taps it. And now knows exactly where Isaac's hiding. Oh, my. The nade couldn't finish, but it chipped him down extra low, and the swing is good, but the shots aren't there just yet. No one wants to make the mistake and Sense he can taste it. He can smell it. He wants it that much more and does it. 1v5. What a clutch from the trialist. That is one way to put your name in the hat, well and truly. I think he can take trial out of his name. Take it out of his tag. Oh, my. There were trials, and now there are tribulations. Gamer Legion, what have you done? How have you fumbled this bag? After Volt did such a good job from sandbags, well, turns out Gamer Legion have been sandbagged. Wow. You don't see those every day, Jim. Is that the first one of the tournament? First 1v5, possibly. Insane scenes. Sense is just so ecstatic about that one. As you would be. Really gets the adrenaline going. And I mean, what do Gamer Legion do? They've got to kind of settle things down a little bit. Gata, chat. Am mâncat un sandwich, mai mănânc unul când o finale la NaVi acolo un I pic. think this is where you lean on the leadership of Snacks. Da, trebuie să iau pastila asta. Salut, salut! Salut, Salut, frate! Ce părere ai de runda trecută, runda aruncată? Ce să mai zic? Nu mai zic nimic. Salut, băi, frate, băieții de pe chat. Cei care sunteți răciți, primiți respect. Ceilalți, Care mă, că e toată lumea răcită aici, nebun. Cred că fac pol. Much slower now from Apex. Simt așa un peste 30% de oameni răciți. Gamer Legion, they've got to be a little bit more careful, haven't they? Este sunt pe Discord, frate. Da, da. I'm going to try and test Isaac here, but he can't see what's going on. He's just burning. Get that away from me! M-ai sunat? He gets the Hai că îți răspund imediat. flame-infused pedicure. Ca să văd și o runda asta. Bă, da, mi se pare că sunt prea dinamice rundele acum, nu mai stă nimeni, mai ales pe Vertigo. Ăsta era plictisitor rău să te uiți înainte. Acum sunt turbați ăștia, bă, să mor toți, dau smoke-uri, sparg smoke-urile cu heurile, se bagă. Iar pierdește unul la 3. And the 1v3 angle now into a 1-on-1 and no mai 4 elo și faci nivel 5, felicitări, frate, mergi frumos, ca zi. Mai văzut asta. Won't expect the pop-up. Acor with the peekaboo nivel 5 eu? Nu se poate. Secured for Gamer Legion. There's a lot of flank in that round, I can tell you that. Gata, frate, vezi? It all started Da. ridiculously for Isaac. How he manages to get one from the grave with that grenade. Ce, mă, acum o dau ăștia în continuu, ești nebun. It allows Snacks Se pare ceva că n-a anunțat nimic de simplu, să o luăm pe linea conspirațiilor. Nu, că... Adică nu știu de ce n-au anunțat exact, dar... Acor pops up. It is what it is, nu? So Gamer Legion are just holding on at the moment. Their money. Deci la NaVi sau 2-1, bă, sincer mi-aș dori cu Blade în echipă, ca NaVi, onest vorbind, mi-aș dori să iau o hartă astăzi. Nu zic că n-ar putea să bată pe FaZe, dar au nevoie de niște începuturi super puternice de meci ca să se bată. Adică cu Blade mi-e greu să cred că o să poată să facă comeback. Dacă încep bine meciurile, eu zic că ar putea să închidă părțile în formatul ăsta. Jacob going to try to speed things up over towards that mid side. Nade is there. And Snacks going to be able to swing together and lock down that mid control. Now things get even harder, but Apex, they got a bit of space over towards the A site. Nito. Big shots onto Volt, and it might just be his round. Tell you what, I feel like they dumped all the flashes they had there to get that kill onto Jacob, and now Nork
And now just Nido. Da, asta devenise hartă de tero pe CS2, nu înțeleg cum e acum de CT pe CS2. Găsile în care smoke-urile nu mai au CT atâta one way. Aici tu trebuie să explici, frate, că tu ești... Cred că e datorită faptului că ocupă mai mult smoke-ul, gen din hartă, cum ar veni. Adică dai smoke și nu-ți lasă gap, nu-ți lasă nimic, adică... The problem with these sorts of rounds is it starts to whittle away at Gamer Legion's money. Acum ca jucător profitul, știi, poate să fie căpătat Blade încredere în el pe performanța de air. Bă, ce performanță de air, mâncați-și cu atac a făcut. 10 fraguri, a făcut 14 fraguri în 2 hărți. Nu știu ce mi-aș dori să, dar vrei să te mint, nu știu. A făcut 14 fraguri în 2 hărți, nu prea e performanță, adică dacă făcea gen acolo, nu știu. Te bag și de mâncare în titan, de ce ai poftă, Costine, zi? Able to at least dish some Tot de damage. tero au zis Robs că e greu să auzi rush-urile. E greu să auzi rush-urile, dar parcă-i faci la balamuc acum cu molotove cu darea. Parcă și molotovul se extinde mai mult, se stinge mai greu, nu mai stinge instant. Simple, de ce nu prestează azi? Nu a luat viza pentru, sau nu are probleme cu viza pentru Sydney. A, după evoluția de ieri? Da, aș juca mai bine a doua hartă, clar, decât prima, aș putea spune, adică chiar a fost mai bine pe Inferno, dar pe Ancient era pierdut. Depinde mult și de veto, mă, depinde, trebuie să fie niște hărți astea de la prin și el, dar e groasă că e bot și pe movement așa, nu știu să zic, nu se mișcă prea bine, adică dacă îl scoți din confort să-l țină o poziție acolo, să poți ține cu AWP o poziție, unde e cât de cât efectiv, e groasă să-l pui să facă rotații și de-astea, că ați văzut și voi cum era pe Inferno pe bază pe acolo, se plimba, zici că era în parc, eu să moară Jana. Gen, e bine să fie hărți astea în care să poată să joace într-o poziție asta fixă cu AWP-ul, dacă ia unul cu el, știi cum e să rămână, nu poți să te superi. They aren't aware that there's timing coming forward up on the front side of site. Either way, Acor had that line. Ce bine e apărat acolo acum, că și făcuseră ăștia, mamă, da. Won't find a third blow. But now in the 2v3, Apex in with another chance. Yeah, Sense looking for more. Unfortunately, he was shortchanged. Oh. Now, Jacobs punished the push. They have some time if they want to double back. Și din conector de 4 ori cu spatele la 3-4 poziții din care putea fi împușcat ieri. Da, mă, ce vrei, nu, bă, nu e ușor să-l bagi într-o competiție de așa, în condiții în care nu s-a mai jucat. Și el nici măcar nu joacă pozițiile pe care le juca el. Adică, dacă ieșea vreun rifler și intra el GL și devenea el full support, căra prin spate până alea, mai era cum mai era, se vedea altfel, dar el acum să mă rugea, joacă ce joacă Simple. N-ai, e greu. Simple nici are un playstyle de ăsta predefinit să zici că face aia, face aia, face aia, face aia. Simple e cumva, nu știu, imprevizibil rău de tot. Joacă foarte mult pe ce poate să facă el, adică sunt niște play-uri pe care le face, e greu, nu știu, chiar e foarte greu. Dar mi-au ajuns tricourile de la NaVi, frate, și astea e zi bună. Erau la poștă? Mi-a venit aia că gen s-a încercat livrarea boletului și că să ridic de la poștă până cam 10 zile de azi. Și mă duc să le iau, îți dai mă duc să iau, dar ce credeți? E atât de frig afară, cred că mi-au geaca de arnă pe mine azi. Perfect timing onto utility and all. Jacob finds two, the mid push isn't on for Gamer Legion and this has got B under pressure. Isaac now with that AUG, he has no idea what's going on. This should be round secured for Apex. Oh, pushing. Volt knows that he has a very minimal opportunity, that nades come from the close angle and Sense is ready, swinging, and that's going to be 8-4 at the half. Are Apex happy? E bine pentru Gamer Legion, 8-4 pe prima hartă, e bine rău de tot. Bă, aveam un gând acum de dimineață. Noi ca oameni, da. De ce lăsăm ceaiul așa în momentele în care suntem doar răciți și nu bem mai mult? De ce alegem mai des cafeaua decât ceaiul? Că ceaiul te hidratează și mai are alte câteva chestii în funcție de ce ceai e, iar cafea o bei pentru că îți dă energie aia, gen, și te trezește și general dimineața, adică ai putea să bei ceai dimineața, dar să bei ceai negru. Da, mi se pare nașpa, Ce nașpa, ceaiul negru? Că nu mi se pare nașpa că ceaiul este așa doar în momentele grele. Ar merita un rang mai sus, nu știu. Da. Da, și cu cafeaua asta, vezi? Na. Ceai negru, ai băut o vreodată ceai negru? Da, mamă, deci fii atent, am fost la un examen, că tot au început facultățile. Am fost la un examen și nu prea învățasem și am rămas în cămin să învăț și am dormit acolo, într-o cameră de cămin unde mai era doar un coleg cum ar veni, restul plecaseră, nu știu cum. Și nu prea am dormit deloc în seara aia.
Că am stat, am învățat până târziu, nu era cel mai confortabil pat, mă rog, nu contează, gen, eram așa, nu știu, mă simțeam ciudat. Că nu dormeam acasă, cumva, era printre primele serii în care nu dormeam acasă. Și mi-a dat băiatul ăla că m-am trezit dimineața, i-am zis, bă, sunt adormit, hai să bem o cafea, face, nu. El era basarabean, gen, nu era... Adică stătea la Basarab, la Pont. Nu era din Republica, nu era din de aici de pe Moldova de la noi, era din Republica Moldova, cum ar veni. Și mi-a zis, bă, nu-ți face problema meu ceva ca lumea, zic că e mai bun decât cafea. Bă, mâncați și curat. Mi-a făcut un ăla de ceai negru. Bă, dormisem 3-4 ore așa chinuite, gen, închis de ochi forțați. Băi, am dat examenul ăla, m-am dus acasă, eram topit de oboseală, m-am pus în pat, eram așa, mă uitam pe pereți, nu se poate, ce mi-a dat ăsta, mâncați și curat, mi-a dat, băi, nu există, mă. Ce ceai negru mi-a făcut ăla și acum înțelegeam eu de ce venea ăla la toate cursurile dimineața alea. Păi dacă bei un dăla, numai ce stea somn, mâncați și curata. Băi. Cred că mai băga și altele, băi, Cosie, și nu-ți-a dat și ție. Te doi, ești moldovean, sunt jumate. Sunt jumate moldovean, jumate în Prahova. Prahovean, să zic. Fură și cafea orangul ceaiul, cum fură și Messi balona asta, băi, frate. Băi, Pavele, băi, Pavelică. Dar mă o să-mi iau ceaiul, frate. Nu, din câte am înțeles, cafea nici măcar nu-ți dă energie, nici măcar nu te stoarce de rezervat de energie. Cafeaua îți păcălește cum ar veni senzorii pe care i-ai tu, mă rog, ca să explic mai simplu, îți păcălește cumva senzorii de oboseală, știi, practic te păcălește că nu ești obosit cumva, nu-ți dă energie, din ce am înțeles eu. De la, nu mai știu, de la cineva care a făcut un research de ăsta, m-am uitat la un clip, bine, era și în engleză, adică nu pot să garantez că am înțeles totul asta, dar părea că cam asta e schema, gen, cu cafeaua, adică cumva te păcălește că nu ești obosit, adică nu... Exact așa e. Da, poate dacă e cineva aici pe parte de medicină și gen, are făcut un research și poate să explice în termeni mai așa, care să sune mai bine decât ce am zis eu, că probabil nu mă crede nimeni ce am zis, dar... Eu beau ulei de motor 5W30 și mă simt bine dimineața. Da, frate, băi, altceva, mergi ca un, ești nebun. Ce dracu, mă, că dacă beau cafea mă apucă mare somn, n-ai vrăjeala asta, nu? Salut, Jaxy, stă bine, pe o rotită poți să faci după ce călătorești cu avionul de la presiune și chestii? Eu cred că fac o tită și îmi trece de fiecare dată, pe mine mă rupe de obicei când cobor, cel puțin am fost ultima oară la Timișoara și am zburat prima dată cu aia, ce avion aveam aia de la... Ăștia, au băgat ăștia low cost-ul ăsta nou de a venit în România, nu știu cum îi cheamă. Cum se numește low cost-ul ăsta nou, cea? Nu Ryanair, nu Wizz, ăștia noi. Fly High sau High Fly sau... Nu mai știu. Nu Daner, nu, ceva Fly High, ceva, habar n-am. We've had trials, we've had tribulations, and so far in this match, we have had an 8-4 scoreline at the half two. Apex just sneaking their way back in after Game Legion. Ce aveți, mă, aici de până ați zburat cu aia? O zi întreagă, n-am auzit nimic urechea dreaptă în Timișoara. Bă, mă simțeam handicapat, jur, deci n-am crezut în viața mea că de ciudat e doar să n-auzi. Bă, auzeam cu urechea dreaptă 20% așa. Mamă, aoleu, parcă mă lua amețeala când mergeam, nu știu zic. They've got to produce the goods, and what are they going to go to for this pistol? Heavy presence. Da, și eu am înțeles că e bine să bei cafeaua optimie la 2-3 ore după ce te-ai trezit. Eu acum am băut la o oră după ce m-am trezit. Dar și eu am înțeles că e optim, așa e. Adică la modul să lași corpul cum ar veni, îl hidratezi dimineața, îl lași pe el să-și revină, să pornească sala și după bei o cafea. Deci nu o bei direct când te-ai trezit. Și eu am înțeles asta. Hai bă cu ceaiul, nu? Bă, eu cred că la cafea e mare efect de la cum se numește. E efectul ăla, placebo se numește ăla? Efectul ăla? Când e o chestie și zici că te-a salvat și de fapt nu e chiar așa? Parcă așa. Da, cred că de asta. That was fast and furious, and I tell you what, there was a moment there where Sense was holding strong in that B bomb site, but as soon as he got overwhelmed, and that's exactly what cafea are două efecte ce a zis de tine care păcălește receptorii de oboseală. Aha, vezi că am zis bine și nu se mai secretă melatonină plus cofeina care accelerează rezervele de energie și cel negru are tot cofeină. Bă frate, hai că m-am zis o chestie de cafea. Bă frate, eu când îmi fac cafea, mi-o fac mai tare. Când mi-o face Mădălina, bă frate, nu știu ce îi face, o face dulce de... Stai un pic, că dă Mihai interviu și vorbim după de. Salut băi, Ime. Ema? Yeah, there we go. Sorry, I got there eventually. Yeah, let's go here from the NaVi side.
Mulțumesc că mi-ai donat, nu știu ce s-a întâmplat. Te pup, Alex, te pup. M-am cam tripat, dar stai că nu sunt de la sat. Live-ul non-stop cu CSGO. Te pup, Alex, te pup, să rămână mult de tot. Da, am schimbat pagina de donations. Te pup, să rămână mult. Hai să ascultăm interviul lui Ministru. Te pup, Alex. Right now you are playing without an ace, playing without simple. I do wonder, do you feel like maybe in some kind of way like impressed? Bă, jur, nu vreau să fiu bully, dar se vede, frate, că este concurs în Australia. Deci fata asta, am mai auzit când am luat interviuri. E ok. Acum pare că doarme pe ea, ești nebun. A rupt-o jet la cum, mă jur. And maybe even like you can say like happy with the results considering, you know, like you won against Apex and you took Dar unde sunt, în bibliotecă? all three maps. Nu dau seama de Do locația you feel asta. like you're doing really good by the way how like you're handling the hand that you were Ce dealt? rău de tot. I mean, we said from the beginning we're gonna be happy with whatever we do here, because I mean we are here just to have fun, to be honest. Like obviously we believe that we have a chance, and then we showed that we beat Apex. It wasn't that. It didn't look. Maybe it looked like comfortable and easy at the beginning, but then they started to come back, and then we won some good rounds also. Like Justic, like did to 30 bomb, like he was playing amazing. And then I-a zis Justi lui GL, i-a zis Justi. against Mousepad, same thing. Like you can say that okay, we won Inferno because Bit was also like crazy, but still like we had a lot of fun. That's our goal, to have fun, and then maybe we can do the same thing with FaZe today. Maybe, who knows? I mean, Ce credeți? Interviu? Nu doar venim aici să ne distrăm. Dacă pierde ești nebun, cred că este la bătaie. Mă, te glumez, nu glumesc. Chiar n-au niciun motiv să fie supărați pe concursul ăsta. If it was Blade or JL who said that like Alex CB Gândiți-vă, știți cum joacă ei cu Blade acum? E ca și cum a jucat ea cu Mihai, frate. is still calling in the team, but I do Hai că așa wonder, e. are there any Some more. moments when Blade is actually helping him out? I mean, it goes like for everyone. Everyone helps Alexi, but yes, I think Justic said that Alexi is still the in-game leader, and yes, he is. He's still calling. Yes, obviously, whenever we put tacticals, Blade is contributing with stuff and so on, like he's doing usually. But it goes for everyone. Like if someone has an idea, he's gonna say it, and Alexi says, okay, yes, let's do it. And A zis că gen, tot Alex, e glow, cum a zis și cum a zis și J-Lo, cum a zis și GLU, și că la pauze, cum ar veni, Blade, ăsta zice cel mai mult cum ar veni la pauze, dar de toate anul trebuia să se ridice în picioare Blade, nu? La pauze. Logic, nu? logic. Gen, dacă se pune tactical și el e coach și joacă, să se ridice în picioare să vadă lumea că e coach, nu? as you mentioned, like in one of the series, Bid was like popping off, in the other one it was JL, and actually our desk is going to be talking about JL as his teammate. What can you tell us about like what happened yesterday? I mean, in first game, or I mean, I don't know. He went with the flow, like he said. I think he said in an interview that he pressed tab and then he saw that he has like 30 kills or something like this. I don't know. We just played. I remember like at least 2 rounds whenever I did 90 damage to 2 or 3 guys, and then he stole it from me. But it's fine. It's fine. I'm not getting mad because he's my teammate, and then we won the round. I'm happy. But still, no. He played really good. He was everywhere where he needed to be, and then that's how he got 30 kills. Azi Mihaiță că a avut vreo 2-3 bărbați pe care bă, i-a lăsat cu 10 HP și a venit GL, i-a curățat frumos, ești nebun omul ăsta și GL ăsta are suflet de român, vă zic eu. Awesome. Vă Thank you zic eu. very much. Yeah, check out this duo. Robs is great as well, and even Brokey, albeit not with the AW. Bă, hai să ne mai uităm un pic aici, Yeah, they're just not quite. că cred că se termină meciul aici, că nu începem partea aia. Ne mai uităm la runda asta, chat. Dacă o iau pe asta GL, cred că se termină orice ar fi, adică o să-i bată de la 12-4. După ne ducem în partea cealaltă. Bă, să știi că n-ar putea să fie rău asta la Blade, că dacă tu ești coach, dacă te duci la o competiție, vezi și simți niște chestii, știi? Indiferent că nu poți să faci nimic și să... O să tragă mai bine alt, mă, fii atent aici. O să vezi. Sper. Cred că a băgat și el respawn, îți dai seama. Dar de ce zici că e ca și cum te-ai fi jucat tu cu IME? Nu, am zis ca și cum m-aș fi jucat eu cu Mihai, dar nu Mihai gen ăla, Mihai Scholt, mă. Mihai Scholt. Da. Gen ei cu Blade acum e ca și cum aș juca eu la clan cu Mihai Scholt. Chiar așa e. Bă, frate, a avut 0 cu 12 pe prima parte, despre ce vorbim? Cred că te joci tu cu mine, cam asta ar fi diferența. Că și ăla mai știe ceva, dar e mort pătras, cum sunt eu. Da, mă, da. Mă rog. Da, mă, dar Mihai ăla, dacă ne jucăm la clan, el măcar mai face câteva fraguri la un moment dat. Blade. Dar n-are nimic oricum, a fost ok ce ai. Eu sper să le ia, dacă le iau hartă
lui ăștia lui FaZe, eu sunt super happy, ești nebun, chiar sunt super happy. Hai că deja au început ăștia să facă strigătele de luptă și de alea. Băi, Star Tender, băi frate, nu mai spune băi și tu așa asta cu Finu, pe Finu l-ai uitat 3 cu 27, băi. Bă, frate, a fost prima harta lui Panumbis și după care vezi că Finu e un simplu aimer de atunci, ești nebun. Un simplu aimer și trage mai pe frunte. Mersi frumos, Sadi, de donație. Șef Poseidon, aici am făcut pastele pentru domnul Alexandru Rădărescu, mâine dacă pică cea la pachetele și livrez. Frumos, frumos! Șef Poseidon, aici am făcut pastele pentru domnul Alexandru Rădărescu, mâine dacă pică cea la pachetele și livrez. Așa a zis, frate. Și mă, șeful, bă, dar tu donezi la Jaxi și mie nu mi-ai donat niciodată, frate, și ți-am deschis toate pachetele. Bă, urâte astea, sincer. Frumos, oricum, hai și pe la noi, nu? Bă, cum zice stresul, vă așteptăm și pe la noi. A sort of a hellish scenario Early for our problem guy for Blade. NaVi. Am overpriced, no? If FaZe gets the momentum. If they won like 3-4 in a row at the beginning, it's gonna be a disaster for NaVi. So 2 secunde că trebuie să dau un șemeș. But I didn't see any crazy flicks yesterday either. Are we wishing for them? But There was that one. He was trying. What the fuck? just one. Yeah. He did one flick. Nu, ai văzut acum boost? Sometimes Unde it's all vezi? techniques, you know. I mean, they didn't win the Unde mă, la map. ce They boost? didn't win the map by that, but În conector aici. that's there. Yeah. it happened. So anyone go against FaZe here? Unde mă în conector să vezi? Dă un pic mai în spate, dă un pic mai în Nu spate. pot să dau că sunt pe player-ul ăla. Ce, să vezi acolo în short cum ar veni? Da, și după aia s-a mai uitat încă undeva, dar nu știu unde. Și nu cred că s-a uitat cum trebuie, adică nu avea sens. Nu, stai că mă uit eu, n-am cum. IEM is short for Intel Extreme Masters, and IEM excited to get this matchup underway. Not bad, That's not a pretty bad. good one, Trace. Salut, I live-ul practiced superior, that salut, comment. salut. You were the sparkle in your eyes when you said that. No, I was Love looking it. directly into your eyes. I just am so surprised that it's not hashtag ESL Apropo, Pro Cosmin, League. când Like, that's ești atât vreau să imprinted spun, in my right here. mai am un gând That's care when you said that, I was like, m-a oh, yeah, năpustit. that's right. This Ia is zi. IEM. I called this the sofa earlier. De ce today, noi, while you were still in the plane. stai să opresc pe băieții ăștia că mi-au spart urechea. De ce noi ne numim That's about where that streameri? is. Yeah, so if you're just joining us, NaVi Că noi FaZe practic noi overpass facem Mirage live-uri, că Inferno, toată lumea we spune, look băi, to ne vedem pe win live, elimination nu ne game. vedem pe Again, stream. that's, Ba da, Normal, e un trebuie să stream fim. ăsta. Uite, streamul a început acum 31 de minute, nu? Păi da, dar română e live, domne, mă duc să fac live, mâine la 5 avem E live, același corect? lucru, mă, nu. Da, dar Același nu lucru. trebuie să ne numim streameri, ne numim liveri. Asta e. Liveri? Păi nu, frate, ne numim creatori de conținut, că gen, eu pun și fac și un TikTok, mai fac și un clip, fac și live, gen cum ar veni conținut la bază. La partea de live, de stream, nu te mai numi streamer. E live stream, nu e live, e live stream, apropo, e live stream. Live streamer. E live stream și live TV cum ar veni. Vitality into NaVi Ah, ok. Deci și TV-ul e live cum ar veni. Îl dăm afară, chat? Îl dăm afară? Bă, dar de ce avem 1000? De ce suntem 1725 de oameni și avem 699 de like-uri? Nu costă niciun ban, nici de bun. Am donat la FIFA 2023 pentru sfatul la echipă și de la 14-15 luni am ajuns la 11, așa că am luat abonamentul și am trecut la Digi. Se face suport la live mâine după salariu dacă mai știu unde lucrez. Da, nu știu ce să zic, frate, urât așa să intru de dimineață. Știu unde lucrează, frate. Și oricum, dacă ai făcut de la 14 ori, ai făcut 11, că ți-am zis eu ce să schimbi, înseamnă că ești mort. Bă, frate, bă, dar nu mai... De ce faci bully la donatori? Ești de bun? Păi mă ia așa că, Mi-a băgat 2 sandwich-uri în stomac, Adi, acum cu 4 euro. De ce suferi? mă ia așa că, domne, sunt topit eu, că știu să fac eu review-uri. Băi, frate, băi. Adevărat, cum zice Harder, în română e live. Atenție, în română e live. Ardere, când îți iei membru, că lucrezi în IT să moară frații, ai 3000 de euro salariu. Mare atenție. Joacă NaVi, zici că e adică Real Madrid. Hai mă cu spam-ul cu NaVi, bă, că ieri n-am Stai că făcut aveam și tricoul ăla vedeți, de ieri pe scaun aici. și vedeți, a mers prost dacă n-am făcut live. N-am făcut spam. Adevărat, inimă și mai ales speranță. Yeah. So there's that positive. So let's see. NaVi, CT side start up the connector quite quick comes FaZe. Immer's here in this. Mamă, îmi bag cu Mihai. He's done well to find the one. Brokey quickly puts him down. Bravo, Gel. Oh. Brought him low earlier, but all Ce of faci, this băi, forward regele positioning nostru, means Blade? nothing if you lose the sight. Twist is investigating the long gap. Bomb's going down. Nu se așteaptă asta niciodată să fie aici. Not going to clear that. Brilliant positioning from Twist. It's really profitable. Blade coming in from bank late. It's up to Bit first. He's going to try Dacă l-am and clear out verificat pe ăsta aici. Carrigan's position. Or is he? Yep, he is going to give it a go, but the first breath Bravo, on the Alexi. clock. Good. Alexi B puts him back down. N-au Blade diffuse. down to Brokey. Ah.
Puts it all onto Alexi, and yeah, that first bullet probably needed to be a headshot now. He's running short on time. Bă, dacă de clumsy sunt fight-urile astea la pistoale, dacă n-ai nimerit primele gloanțe, mamă, se văd așa clumsy rău de tot. Still expecting a 2-0 in favor of FaZe. Any resistance that NaVi can put up, I think, would be honorable. But it is difficult to see a world of where they can take down a team like FaZe, regardless of the woes that I think some have prescribed to them. The match against Vitality yesterday is one way to get yourself into fighting form. And a pistol round is another to keep things off on the right foot. Smiles on the faces. Let's see what type of energy. It was another catalyst type of a win last night for FaZe, burning the midnight oil against Vitality, the best in the business. Surely that's a confidence booster. Oh, it has to be. That's what the desk was saying, and can't help but agree. Brokey, careful now. Yeah, easy rider. All it takes is a well-placed P250 bullet to the face and a USP behind it, and it gets awkward, so he dips out. Yeah, B's been pulled clear. No need to give Mamă, uite-l pe ăsta până unde e, la în bază direct. Has backpedaled and drops a defensive smoke. Oh, that's so audible. Surely Brokey's going to be ooh, tagged up. $2000 pe like și măcar 1000 de like-uri. Lasă-mă că am făcut acum 949 de like-uri. Lasă, frate, că nu e ok. Mie îmi place că nu dă lumea like. Mă simt apreciat. Robs, first frag onto Blade. Look how deep he is, entrenched all the way up into towards the bank. That's just an absolute nuisance. Bun. Have dropped one and hai că e topit ăsta pe el. Bun. Bun, las că e bine că am omorât 3 la full eco, e bine rău. Mamă, dacă salvează și ca ăsta. Bravo, Bobby. Robs would quite like an upgrade of his own. He will have one available to him. They should both be able to grab a... Yeah, there it is. Eu mor și pe ăștia chiar așa, vrei să stai așa? Nu, e bine rău ce, am omorât 3 la full eco. Bine rău de tot. Bine rău de tot. Cred că dacă mai omora unul... nu, trebuia să mai omoare. Am crezut că dacă mai omora unul Mihai acum că a omorât 2. Dacă mai omora unul s-ar putea să fi fost... să dea un AWP, dar cui să dea AWP să omoare, că dar nu-i de dea AWP lui Blade, să omoare Jana. Păi ce facem acum? Ține Mihai AU cu Blade? Ferească Dumnezeu, o să fie bulevard aici. Doamne! Haide, regele nostru Blade, arată-ne că ne-am înșelat, o să vină ăștia în continuu pe... Just had the sound. I just heard the nade sound. I did as well, yeah, but that's the thing, the inconsistent. So people are really investigating. If you could run some demos, would love to see what we could iron out. If it is inconsistent, maybe it's something that we need to take to Val. Because that did 1 damage to him. Just did 1 damage. The bomb is already all the way up long with a minute 23 seconds. Blade's about to get a face full of information. Baby. Don't peer back from that truck, Blade. Oh, he gives it a go. The Blade wide swing into 3 of them. FaZe clan. They'll find the opening, and it's going to be Imet from this forward position. One before Twist gets to him. It's Alexi, the next victim. That's clean from Twist. He's certainly been headhunting neat and tidy, and with Robs as well doing the same, it's going to fall nicely into place. As it is all on to bit with that AK-47. He did look like he was having one of the very best Inferno games. He looks so comfortable. Tell you, his Inferno game and JL's Mirage game, right, and you both have those at the same time. Precisely. Then maybe, just maybe. And like you said, honourable, because when you take a look at NaVi, without Simple, you know, without the GOAT, the fact that they were competitive, the fact that these games were going through maps, the fact that they've won a match, yeah, I don't know what that says about Apex. Mirage, harta lui NaVi all the same, it și certainly is, Inferno testament to the individuals operating at nothing. Ce a făcut Twist acolo la e-match, ce a făcut? Și-a dat smoke acolo în... A dat smoke, după aia spart și a venit prin toaletă. A spart smoke-ul la gen și s-a uitat imediat în spart. Cred că e la spart, putea să dea de acolo să spargă la toalete și să intre pe partea cealaltă. Cam asta s-a întâmplat, da. Marfă, ești nebun. Că gen l-a băgat la balamuc pe Mihai acolo, avea ce să facă. A omorât unul, dar hai să fac. Araj, bă. Oricum mi se pare că joacă bine Mihai la CS2, adică nu... Se vede că e gamer, se joacă orice joc care apare să mor, adică nu mi se pare că are probleme de adaptare. E individual. O dă cu ei și dă seama când are avantaj, când are avantaj. Mi se pare că o să fie bine. Bună!
It's coming. Mamă. Ce e bombardamentul ăsta, doamne? Revelio. Băi, frate, băi. Băi, dau ăștia toți. Deci oamenii nu trag, au dat doar... Săracul GL, l-au băgat la balamă. To translate into kills unless Bit is set up with this distraction like that is brilliant. Băi, rege, băi! Now perhaps they can build upon it as I say that. FaZe have found two of their own. Nice work with the Bit rifle and only kept to one. Mă vin și ăsta din short-late. Trade blade going down. Are nimic, rege. Frumos, rege. They made it somewhat interesting. Let's call that a 4-0 start. Mamă, deja încep să unul pe chat cu unul, îi număra, ești de bun. Bă, hai să nu exagerăm cu număratul ăsta. Din runda 3 nu mai suferiți, că a început bine, ești de bun. Un frag fără pic de impact, dar a început exact cum ne place, numai nouă, ești de bun. Nu poți crede, l-a pus pusat să-și dea jos bentița. Ce mă avea, info avea, bă. Da, nu mai au voie să te joci, că înainte să juca atacul cu FaZe-ul. Și au apărut discuții, domne, care avea și în FaZe și de-alea și acum nu te mai lasă cu bentița cu de-alea ca să n-ai tu niște chestii de-astea, mai așa, știi? Well, I want to say, let JL wear the headband. Oh, absolutely. Da, și mi se pare și mie, trebuie să lase să folosească aia, dar asta este. Get the hashtag. Excuse me, mate. Yeah, the headband. Hai, pui mâna pe, mamă, ce tu nu-i dădeam. Adică respectam decizia frate. Are you sure? De unde la skin-ul pentru microfon? Bă, mi-a dat stresul acum 2 ani un link. Da, e mai scump transportul decât un cap de ăsta. Dacă nu e din România, dacă chiar vrei și așa, dă mesaj pe Instagram și mă uit, cred că sper să mai am ăla pe Telegram. Dar nu bag mâna. Dar gen, mi-a dat acum, nu chiar 2 ani, cam la începutul lui ianuarie. Mi-a dat linkul ăla. Fatul ăsta a zis că Blade face peste ce fraguri. Bravo. I-a dat microfonul Burlean. Mare sniper, regele! Atenție mare! E bine la Steven, Blade merge. An advantage for NaVi and IME pushing regardless. Yeah, he might catch Brokey with the bomb coming back late. If he tucks into this corner. Timing. Bun. Nu l-a văzut, cred, sau l-a văzut ăsta, cred. So now it gets even more weird. No. Is IME gonna have bad info? Because Brokey's already rounded the corner. He's not gonna see anything. He's not gonna have heard anything. Well, they have to be aware that there are gaps that exist, and Blade is acknowledging that by staying wow, on the A side, hasn't rotated over towards B, so they're not fully confirming. No, vine la până. Nu e bine. Las că stă regele nostru aici și apără. A dat smoke. It's a good angle for it. They flash off. Diligent work out of FaZe. Blade playing for the retake. Want to hold on to that man advantage, but bună. Bă! Mad. Timing on that one. Rău, da. Nici bine. Blade not going to be ready for this angle from Twist. One would assume. You got teammates behind him as well. Utilități au smoke ca un molo și ăștia se bat aici, gen, nu stau deloc în spate. Good incendiary. Juices FaZe's options, and that's Twist. Not able to find the second. It's all JL so far for NaVi. Finally, they bring him down. Wow. Thanks to Rain, it's Brokey that gives them that advantage, and it seems like IME finally gets to the bomb site. The long way round. Yeah, smoking a kit. But actually gets a bit awkward. And only for a moment. Rain catches him by surprise. FaZe another round on the board. 5-0. And this is what I would like to see from FaZe if they want to be in contention, not only for the playoffs here, but the title, right? FaZe are a team who have won in Sydney before. Carrigan knows what that feels like. And if this team wants to be taken... M-am ajuns de la 60 la 131. Was spotted. LOL. Okay. What a sick replay. So that means Brokey... LOL, Brokey l-a văzut și l-a lăsat intenționat să treacă, mă, ca să găsească au liber, mă. Anyway, where I was going with that, if FaZe want to be taken seriously here, a dominant victory, especially on their map choice, necessary in my mind. And again, that isn't to take anything away Galatasaray nu câștiga fără Hagi. Constituent, but it is to say that when you are lacking someone as influential as a Ce le faci, rege? Adună-i, copile! Oh man, must have been Retrage-te un pic, Carrigan! Blade is just giving him an opening kill. Jucătorul superior, băi, frate. That's 2 opening kills. Mamă! Tally those up. Mamă, dar le forțezi, băi, frate, băi, acum deja ești nasty! Rain under scrutiny. Hang on. Shooting everybody, on your team. On your team.
For now, anyway. Smoked off, denied. AK scavenged. Round up for question. N-are cum să te bată ăsta. Nu cred. Wow. Nu cred că știa că e pe celălalt. Alexi looked like a fool. Bun trade. I-a dat în cap Mihai, iar un gol la GL. Hai, 2 la 2. Mamă, îți doi aici direct. JL, he's gonna have a lot to deal with once that smoke phase broke. Prea, e Blade AFK aici, nu prea înțelegi ce se întâmplă. Pe asta zic, sunt 2 la 2. Ați omoară un GL aici și e bine. Oh. Lovely handled of business. FaZe now got 2 to work with and heading towards the B bomb site. It's the perfect call. Bit hot on their heels though. Picks up that AK, swings open the door and just misses his window. Blade rotates through. Oh, another chance. He's done a lot of damage to Ray. Now he's finished off the job. Huge from Blade, a double kill. It could be up to 1 bit. Hi, Valera. Valera. Where Brokey was. Fired off the shot on Monster, gets straight onto the bomb. You wouldn't, would you? Not the 10-seconder. You wouldn't, would you? Does he check it? Bit. Gonna fake step! No. Oh, and Brokey wins it. Felt like he had def. Ah, ce rundă bună era el ăla. second guessed himself off the sound cue, but the 10-second ninja nearly manifested there, and after all that hard work, all for naught from Blade. I think that's Blade's second multi-kill of the tournament, and here's the Da, al doilea multi-kill de-a lui. Well, no, hold up. It was the run and gun. That's the one. Blade onto Carrigan. Ce a tras lui Carrigan, ferească Dumnezeu. That's a head-to-head that's existed Da, dacă avea previously. def-ul luat, dar n-avea def că era pe altfel. Acolo GL cred că putea să facă ceva, ori să-i lase, că mai aveau 20 de secunde, ori să facă ceva. Dacă se retrăgea GL acolo, îi băga la balamog, nu cred că trebuia să facă commit. 20 de secunde în con, cu bomba picată, nu cred că trebuia să facă commit. GL cred că a greșit. Că după dacă se dădea GL în spate ușor, ei aveau multe unghiuri de verificat până să ajungă în site-ul B și ea dădea info, se întâmplau multe. În Blade era între site-uri cum ar veni, Beat era aproape dacă veneau a... Da. Nu, uite cu ce se joacă Mihaina. Wow. Ei, cred că ține lungul, nu? Nu, e băgat cam... Peppering JL to be cleared. Wow. Precise first bullet accuracy on JL. Takes down Carrigan with ease. Re-smoke Monster. Prea mai am ăștia de la FaZe. Prea multe utilități și fac și eco dacă pierd runda asta. Ar fi șansa lui NaVi aici, 1-6-2. Poate să ia un streak de ăsta. Că pe teror nu se știe. Set themselves up for a boost into the site. Bit could be susceptible if he repositions, but they do dismount before he reveals himself. 35 has to be P. Blade's here as well. Oh wow, Oh, that Valera. is destructive. Bit has cleared him out. Twist down to Alexi, and it seems like FaZe, after a 6-round run out of the gates, will stomach their first round loss. Interested to see if they return back to A players. Rops might not get to hold on to this Vezi bit. Makes exactly that. Finds că să facă himself eco, an sincer, nu AK cred că good se measure. forțează aici. And yeah, the question mark for me, will they just return back towards A, knowing that Blade is going to continue to keep his AWP up? Blade e al treilea când echipa ca și Pac, nu mă, nu ce ai. It is going to make the rotations also a little bit more skewed. Dar de fapt, ba da, că a făcut entry Might be more of acolo. an advised decision. Bit signaling he can drop. That was the jail opener onto Carrigan. După runda asta nu mai e oricum. Ceas care mai multe fraguri ca Valera, va auzi Valera aici, nemân. The first round on the board as JL trying to keep that energy high. Nu s-a ratat. Making it across. Yeah, 50%. Yeah. Money already. Quite slim for FaZe. Fi auzit? That 1v1 that Brokey had to win out. An eco round for NaVi. Already being felt. The ramifications quite dire. Carrigan in with the Tech 9. Oh. Straight in from Ray. Full commit. Wait, I'm tripping. Didn't have the bomb. Let's see. All the same. Doesn't matter. 2 picks on either side of the map. JL knows he's gonna step up as Rops knows it too. Takes him down with ease. And Blade rotating, he's having a look in. Yeah, that railing is gone. Oh. It is annoying, Blade. I agree. And also the Heaven boost also removed. And Blade about to be removed himself. That AWP, dead.
Proxy B, last man standing, keeping it nice and clean here, FaZe, in response to the loss of the previous. What a shame with these two blockbuster names for this to have to be the circumstances that the game goes down. Yeah. It is just a little bit unfortunate. Simple could not be here. And NaVi are doing their best in lieu of that. In fact, they even picked up a map. Well, actually, they picked up 2 maps. They even took a map off of Mouse. That was probably the more impressive. For sure. They also have a standard, Nexius. But, he showed great individual form. Deci EM Sydney ăsta ține până pe 22. Și după 22 următorul concurs mare la care joacă NaVi. Din ce văd eu aici. Următorul concurs mare la care joacă e abia Blastul ăla de pe 22 noiembrie. Gen, până atunci nu cred că mai joacă ei. Din ce îmi dau eu seama, din ce văd eu aici. Just fireworks, celebration. Nu? Like we're back in Malta, Alex. Yeah, bloody every night. day. Well, every morning as well. Yep. 9 a.m. 9 a.m. Those daytime fireworks. What was that? The smoke that appeared under Blade there for a moment. He fired a shot. Yeah. I think just kicked up some dust. Hai să vedem rundul ăsta. The rifle is very powerful. Brokey gonna be caught out by that boost. So Whoa, dream start for NaVi. Imez shoulder spotted by Twist. The flash doesn't catch him and he handles that. Am 10 viață. Played by Twist. Damage was inflicted. Blade rocking and rolling with the scout. Ce fighter a pierdut aici ai mei amândouă. Mă rog, ăla Corin a tras direct de aici, trebuie să-l iau. Going pressure Blade. Oh. Now he's already pressured on the side. They know where he is. They're starting to hold down that W key. Shift has been released. Everybody from FaZe making their way over. Good molly to segregate. Mă, dar uite-l pe Blade ăsta care... Mamă, ce agitate, băi. Păi ce vrei, mă, n-ai fi așa la el? Că ai fi în locul lui? Nu știu. Mamă, nade ăsta aici putea fi mai talent, cred. Nu sunt 3 aici. Just bounced above the head of Rops there, so seeing an awful lot of that in CS2 so far. Rops has a chance to light up a couple more heads. They're leering forward. Lexi grabs one and gets away with his life for a moment. Dramă, Valera. Și acum uite Blade-ul ăsta, îi dă AG-ul. Am glumit. Put your nade away. He's gonna win this. Looks like he might, huh? Bit audible on that truck and yeah. Da, mă, Valera. Am zis că îi dă direct eu acolo, dar n-a fost să fie, ești nebun. Voi să facem și noi niște like-uri așa, știu că e Dimi și că lumea probabil nu e așa happy că e Dimi, dar îți bani NaVi după turneul ăsta, de ce? Că se joacă fără simple? Nu, mă, nu. Au și zis că n-au niciun fel de așteptare la concursul ăsta, doar se distrează pentru că nu pot juca în line-up complet și nu pot să iei în serios un meci în care te joci cu Blade, da. Deci e ok. Eu zic că singurul moment în care ar putea să fie schimbat la NaVi va fi după primul major. La primul major într-adevăr va fi presiune, dar până atunci nu cred. Ar merge să mai dea niște like-uri, măcar acum e 500, dar nu mai zic nimic. Da, turneul ăsta e gen bonus pentru jucători, dacă nu poți joace simple line, ce să faci? Bună! Bun. Mamă, vezi că dacă lua runda asta aici, în 7-5 e în cărți. Că ar trebui să forțezi ăștia, ar fi bună runda asta. 7-5 pistoalele ar fi nesperat, ești nebun. Valera! Băi. Controls the spray masterfully. Double kill from Bit. This is exactly what you need to see from Bine stat aici, băi, frate, băi. if you want to have a hope of NaVi continuing to Deci la Magenta ne marca la 1, nu știu. Come on, Blade. Hit this one. Oh. Nu se poate și ceva. Are și ghinion, frate. Are și ghinion. LOL. More damage done. Rain, can you find this kill on the Image? If you can. This one's on. There can be a conversation now. That AWP going to be thrown across to the primary AWPer. JL's quick on this. Given a gift by Ray. Rain și runda asta. As well. FaZe, can they make this work? Rain gives them a real lifeline. And now that bomb is ticking. Cred că știu pe ăsta băgat în bancă. Can't hold forever. You're gonna have to start making a move. It's loud, it's audible, and Brokey poised to collect, but Bit pulls the trigger first. Rain's done so much here, but not gonna be. Valera knocked him off the bomb. Could have got awkward. Valera the Warrior. Un simplu aimer.
That was a high impact round there from Alexi. Good job from Bit. He's having a great game so far, and we discussed this, right? We saw him on Inferno Era o against glumă că a Mars. spus He Blake had că a în 3 luni o huge să vadă cum performance merge on echipa și 30 dacă e kills legată și bla bla și acum acum restul în 3 luni, de asta am glumit cu disbandul. Păi și ce mă frate, ai uitat la ultimul concurs al NaVi, a ajuns în final, a pierdut în finală cu Mouse. În ultimul concurs, la Pro League. Eu zic că nu e așa rău. Au ajuns în finală cu echipa făcută în 3 luni de zile. Ei au zis că o să fie foarte, foarte bun la sfârșitul anului, la ultimul concurs, dar în condițiile în care s-a schimbat jocul, cred că o să fie un pic, o să se mai adauge niște extra time cumva. Îl omoară Mihai pe stânga, mă? Sau scapă iar? Iar a scupat. Incredibil oricum. Teleport over there. Te pup, Andrei Frunză, te pup. Similar scenes as to what we'll expect from Rain playing a map over towards A. There it is, the bomb confirmed, the blinking light. And that'll appear on the radar for his teammates to see. Now, they do have to worry about the flank through A, but with Imma parked on the bomb, the round feels secure. Da, au în finală fără hartă pierdută. Dom'le, am jucat bine la Pro League, au jucat bine la Pro League. Concursul ăsta e bonus, frate, ne jucăm cu Simple, n-am ce să facă. Ce face Blade? Păi nu cred că el se gândea că ea se duc mai spre bombă, de-aia se ducea așa. Gen, da, ăștia neavând bomba, cred că ar trebui să fie gata runda dacă joacă cum trebuie Mihai acolo. Ce le faci, băi, rege? They can't win the round. No one's going back to get the bomb. I think maybe they're aware because they Insistă un pic cu pistolul ăsta. Blade's fighting on the site on his own. So even if they start to double back now, we only have 30 seconds left. They really don't have the legs to this. I'm pretty sure Imma just heard a step as well. Like, it is wild what sounds you can and can't hear. I know Brokey's making noise. He's going to run right in. And Imma just gets the frag. Final one found. Mamă, vezi că mi s-a părut că poate să rateze fragul ăsta, să mă la cum. Da. Mi se pare că nici nu lovește. Da, nu știu. It's a competitive scoreline, albeit, you know, FaZe. Nu știu ce să vină simplu. Băi, în Australia concursul ăsta, în primul rând durează 24 de ore minim să ajungi acolo și în al doilea rând nu o să vină pentru că nu are sens, adică dacă omul are probleme cu viza, ce face? Vine acolo în Australia și riscă poate nici nu-l primesc că ea, poate îl și opresc acolo după. Că sunt mulți care au avut probleme, n-a venit Gimpata la care e finlandez, ești nebun și e un copil. De 17 ani n-a putut să vină acolo, îți dai seama că nu e chiar așa, e ceva mai special la țara asta. Care are diferența de economie de la Mărci și la Mero 12, nu s-a schimbat nimic economic, adică sunt același bani, sunt același tot. E nașpa dacă singura chestie nașpa la economia actuală e dacă ai pierdut prima rundă, dacă ai câștigat prima rundă și ai pierdut pe următoarea, atunci e groasă rundă. Începe aia cu un avantaj mare rău. Nu e vorba că n-a avut chef să zboare, mă frate, că e obligat în tractoare să joace la tot, dar nu a putut să vină. Bună! Da, mai sunt voci care au zis că risca să nu se mai întoarcă dacă pleca, da. Ana mea. Hai că 7-5 pistoale nu e cel mai tragic lucru, jur. Bă, ideea e că ăsta EMC e un concurs care se face an de an, nici de bun. Voi n-ați prins perioada aia până în pandemie, că era show la evenimente la EMC. Chiar era super show, adică la modul, gândiți-vă că făceau ăștia show-ii pe la evenimente, știți ce înseamnă show-ii? Gen își turnau o doză de aia de bere într-un bocanc și beau doza aia pe live. Era show rău de tot înainte gen chiar erau între evenimentele cel mai fun to watch așa ca și entertain pentru public, nu doar strict de joc. Era tare rău. Și l-au mai făcut după pandemie, probabil, e foarte costisitor să aduci atâția jucători acolo, adică cred că e o căruță de bani, eu cred că costă 200-300 de mii doar să aduci jucători acolo. Nu este că e 2-3 mii biletul de avion doar pentru fiecare, plus cazare, plus alea. Și nu l-au mai făcut și acum e primul an din 2019 când se face. Vezi că am ascultat că am asta ca să i-a zis ok, că era da, n-aduc aminte. O să vedeți când o să fie cu public de vineri, mi se pare. O să vezi că o să fie fain. Bun, vineri s-ar putea să nu pot să fiu live, dar după sâmbătă încolo ne uităm sâmbătă și duminică. Bun, hai că nu e rău. 7-5 și pistoale nu e rău. Dacă l-a arestat pe Nova Joc în 2021 că trebuia să participe la Australia, nu pot pe simplu deportează direct. Da, mă, nu, ce ai? În ciudați australienii. Și nu avea vaccin, mă, de-aia nu. Cine știe, mă, ce care e? Că dacă a fost atunci. Aici nu știu. Da, nu, și aici cred că e ceva că altfel, da.
până să organizăm aici în România, nu cred că prea curând, sincer. E foarte... Țara noastră este foarte prost pe partea de infrastructură. N-avem străzi, n-avem nici... Adică gândiți-vă că abia a reușit toată lumea să se cazeze la Iași, nebun, unde publicul a fost 95% local, au venit foarte puțin din alte țări, da? Să vadă jucători, în afară de jucători. Gândiți-vă ce ar fi însemnat să faci fundul ăsta undeva, n-ai unde, gen, n-ai nici unde să-l faci, n-ai nici infrastructură, adică n-avem săl de-astea. Cum băi, frate, pe Național Arena? Păi da, mă, dar nu poți să faci pe stadionul, frate, nu poți să faci în aia liberă dacă plouă. Polivalentă. La Cluj, în sala aia de la Cluj, păi, aia mare. Da, BT Arena are 1000 de locuri, 10.000, ceva de genul. 10.000 are, eu credeam că are mai mult. Ia. Nu, atât are, maxim 10.000 de locuri care. $10.000, da. Adică ăștia nu vor să... Bine. Nu poți să joci în aer liber, am glumit, te seama. No, nu poți să faci la Romex pe mă, ce ai? Mă rog, așa dacă e să-l faci indoor, uite, am fost la... Sincer, cred că ai putea să faci un major marfă la... Dacă l-ai face la minorului, cum ar veni acolo, e o hală foarte, foarte mare, dar n-are ventilație momentan. Dacă pui ventilație acolo, cred că ai putea să faci gen că ai și metrou acolo, e cumva la marginea Bucureștiului, dar trebuie să se facă marea centura capitalei, se facă mai multe chestii ca să poți să ai o infrastructură să te bazezi pe așa ceva. Bă, Caterin, că piesa asta, cine o cântă? Cred că ăștia de obicei au muzică custom a lor, e muzica lor. De obicei, chat, cine cântă aici? La evenimente de obicei, adică toți ăștia organizatorii mari au muzică compusă special pentru ei. Adică vorbesc cu mai mulți compozitori și ei le fac melodii special pentru ei. Sau folosesc alte melodii, dar nu știu. Ce mă, până seara nici cred că mai merge să închizi acoperișul să mor. Fenster Bank? Sau Bank, Fenster Bank. Pe Național Arena, da, e o problemă acolo. Oricum ca o să cadă cubul ăla. Curând, simt eu. Uite mă, Fenster Bank să numește. Zice bine Teoros că fie roata și pătată se întoarce dată, nu prea mai are de lui Blesse să se ia de imed pe fiecare rândă când păcălește fraguri, doar că nu-i... Bă, nu e chiar așa, mă, frate, nu e chiar așa. Voi aveți impresia că vrei să ia de imed, dar gen el vorbește foarte mult cu Alexi și cu Ime pentru că ei sunt principalii care dau idei și sugestii. Gen, ei au un aport foarte mare. Știți că și la Game Legion Ime era gen secondary color, cum ar veni, el dădea foarte multe coluri și la pistoale și gen dădea foarte multe chestii și mid-round. Aici la fel, pentru că el luând map control, cu el trebuie să vorbească cel mai mult, că el gen el înțelege și își dă seama gen de rotații sau ceva. Că gel ăla care stă, sau bit care stau în extremitățile hărții, aia nu poate să zică decât, bă, ori se bagă peste ori așa, dar el aude care se rotește, când se rotește, ce face, când face, cum face și de-aia vorbește foarte mult cu Alexi și cu Ime. Simple Trader cumva oricum stă după ei, cumva nu se bagă primul. By the likes of Bit and JL have made a respectable scoreline out of this. And if you're just joining us, welcome. But maybe you missed the news. Blade is standing in for Simple, who is unable to join us here at IEM Sydney for 2023. Hai să ne runda asta, băi. And thus puts us in a little bit of a predicament. NaVi will need to find some elite level form to be able to take it to FaZe here today. Now FaZe, do you mean business? And those odds, I think they definitely echo the sentiment. We've got Machine alongside for the ride, and we're getting things sad as Rops and Twists have taken a lot of space early. Pot shots from the P250. Ce un engage, bro. Twists, first blood, nice one. He doesn't quite find the utility carrier of Alexi. Wow. Oh, mă, lasă. Uite ce râde astea tras la mișto din mers, ai văzut? He was giggling about that, how ridiculous it was. No counter strafe necessary. Am dat luat ăștia ambele runde de pistoale. Să mă jena ce soartă au, putea să ia și măcar. Unul dacă la NaVi era mai echilibrat, dar așa două runde de pistoale, bafte, ești nebun, îl prinde pe ăsta cu spatele, GG. Yeah, that's clean from Brokey, real nice shooting, and Rain will finish it off nice and neat. Double kill from both of them. Brokey and Rain getting that pistol across the line. I just love to hear Rain's like true unfiltered thoughts about that kill. Like it'd be great to, you know, just turn the mics up a little bit, hear what he had to say. Because here it is. Oh, yep. Uite-și. Yep.
Jobs are good at. Yeah, we're all learning a thing or two. First CS2 Tier 1 LAN event as JL. Yeah, well, we've got the headbrand frustrations. I can feel him. Full eco. Oh, another push resurfaced. Well, rounds like this, if you're not investing a whole lot, patience can be a virtue. Maybe the fight comes your way. Maybe, just maybe, they use all the util, and that was not too far off the track. Just 2 smokes and a flash. Rops, well, gotta be aware. His blade is already up. Damn, Robs. Uite-mă, unul viața amândoi, bă, n-am unul niciunul. Unul viața amândoi. Splash in the cash to get himself a P250. E normal, mă, că râd, gen că ne bucurăm că face blade fraguri aici. Era important să nu-i tragă la... Am murit acolo Mihai, după ce a murit GL în short, era GG runda, mai aveam nicio șansă. Aveau tot map controlul, cu plaseră toată harta cum ar veni. Especially considering he was caught off guard by the presence of blade. That first shot was only a Glock, sure, but still snappy. Nu ar fi bine să fie bonus 1900 direct? Și eu zic că ar fi bine la un moment dat să nu mai există reset round-ul ăsta economic, gen să fie mereu. Vedem, nu știu. Cumva ar fi mai competitiv că s-ar juca tot timpul versus arme, force by, half by, n-ar mai fi rundele alea full eco, știi, dar nu știu, să vedem ce zic și Volvo. Incredibly quick opening kill. And it looks like, pace, the name of the game for Alexi and Imer. Quite quick to try and take this space. Brokey's going to have to back away, and Alexi B will finish him off. But there's a quick response. The Robs and Ray duo. Super Robs, mă, ce făcea? Au dat smoke-ul ăla în toalete și avea un fel, gen, avea un mic gap deasupra și cred că a tras în el și i-au omorât pe amândoi. Chunked down to 60 HP. The SMG is to defend B. Yeah, it's not the weapon for the job, is it? Bun flash. And JL could have a multi-kill on his hands here. Carrigan exposed, twist, bună rundă, bravo. Lovely work from JL in spite of the nade damage. Nu mă revit că e blade în viață și e gros. Hai, 2 la 2 runda asta. Approaching in from short side. Robs is very disconnected. You can see him there maneuvering. Mamă, uite cât info a luat GL acum. Bine rău info ăsta. Așa, salvează? Just trying to wonder if there was even a defuse kit. I'm having a look right now on the corpses over towards. Yeah, there is. So if they could get into the site, there is a kit in the back pit, but it looks like they're just aiming for damage here. So JL with that double kill secures. Că nu e rău blade, 5 cu 10 nu mai sferiți, că e ok. Chiar dacă vreo 3 fraguri au fost neapărat o rundă în care s-a câștigat runda, dar ala mea, mă, ce vrei, e greu, ești bun, chiar e greu. Măcar de era la CSGO s-a jucat și la atât timp, la CS2 îți dai seama, e un pic diferit jocul, poate nu s-a jucat atât de mult ca asta să analizeze lucruri și l-au băgat acum direct pe hartă. Mai greu, na. Come on, boys, come on, boys. Bravo, băi, GL, bună rundă. And FaZe will have to take a bit of an eco. Da, adevărat, față de 0 cu 12 pe care l-a avut, ești de bun, e bine, ce aveți, e bine. Deci știți pe 2000 de like-uri chat? După o oră? Vreți sau nu vreți? Știu că e Dimi și nu prea aveți chef, poate, dar ar fi frumos. Bă, sincer, chiar orice ar fi respect Blade, ești nebun, în primul rând. Că s-a jucat și că i-a ajutat, ești nebun, cum a putut acolo, totuși. Bă, și dacă pierd acum 2-0 cu FaZe, deși e prima hartă, urmează Mirage, vedem ce se întâmplă. Și dacă pierd acum, bă frate, totuși, au făcut overtime cu Mouse, da, le-au luat hartă, i-au bătut pe Apex. A, bă frate, că oamenii sunt gravi și ai. Și aici cu FaZe, dacă aveau un sniper, neapărat pe simplu, orice sniper dacă aveau, ce aveți mă, era frumos și nu se juca altfel. Te pupa, de auzi mă, se bagă la farma pachete. Bine frate, te aștept. Bă, mamă, chat, mâine e o nouă zi în care ne trezim de Dimi, să știți. Pare că bat Gamer Legion 2-0. Dacă Gamer Legion bat și NaVi astăzi, o să joace în tărele. Dacă NaVi pierd și bat Gamer Legion, o să joace mâine Gamer Legion cu FaZe. Oh. Rain. Oh, he'll profit. Yeah, thanks for the nade, mate. Croaky's the one to hit it, and it's Rain again in the feed. These two
having a field day up against NaVi. Up to 17. E marfa să spargi și smoke-urile, dar uneori să moară Jana, parcă nu te ajută deloc. Real hot maps for FaZe Clan so far at their campaign. Așa în câmp deschis e cam prost, că dacă îți spargi neidu și tu ai în față 7 unghiuri, e greu rău de tot, pentru că nu știi unde să te uiți, că ți apar 4 unghiuri în față. Cumva Rain ăsta se și mișca bine, gen se ferea în continuu de fumul de smoke, așa, nu știu. Te pup, Alexandru, că bine ai revenit. Uite, mamă, n-aveai și șansă aici, ești nebun. A spart și după a apărut și Brocchi și era și Rain ascuns și nu l-a văzut din prima. Singura șansă a lui Mihai acolo era să-l moare pe Rain. Și după făcea să facă strafe și să-l vadă pe Brocchi, dar așa că așa s-a întâmplat, nici șansă. Yeah, I think that's the right attitude to have. Accepting that there's going to be lessons to be learned. Yeah, it's just some growing pains, I imagine, in the early stages. That's why there's been a lot of discussion about, you know, these potential roster changes. Obviously, everyone knows that Falcons are likely to make some big plays or try to. But so far, good shooters from CSGO appear to be good shooters in CS2. Who'd have thunk it? But good to see some young guns like Sense. I don't know if people have been keeping their eyes on that secondary stream for the day. Gamer Legion vs Apex. Map number 1 was Vertigo. Bă, da, cred că pentru... Bă, trebuie viză separată pentru Australia, mă, trebuie să aplici pentru ea. Nu cred că e viză de aia la când ajungi acolo, mi se pare, sau nu știu, sau trebuie viză, nu știu. E ce am pățat? Păi n-are treabă, că și... Am zis și eu la mișto de când te duci în Asia, de exemplu, noi când am fost în Coreea și în Taiwan, aveai viză acolo, completai ceva în avion, ajungeai acolo și sal. Nu știau engleză la vama acolo, ești nebun, te vedeau direct, zâmbeai, te vedeau că nu ești cu ochii mici, ziceau gata, hai noștri. Trebuie viză și aia de turist să ia foarte greu? Ai ca la americani, ok. Place nade, Alexi takes the shot, but Carrigan unloads his magazine, runs out of bullets, IEM will overcome. If they could get the bomb down, but they have to get through Twist and Robs from the heavens with the Org rocking and rolling onto Blade and secure. Heaven. Linkuri split, they are rushing towards a conversion. Ok, e ca la americani, nu? Da. Și la americani erau probleme mari, mă, înainte. Acum am înțeles că există șansa să ne scoată și nouă viza pentru America, căci suntem dintre puținele țări care am mai rămas cu viză pentru America. Dar știu că... Îi spune, cel puțin la primele concursuri de Counter, când încă era viză la toate țările, gen toate țările trebuia să aplice pentru viză, mamă, gen, și știi cum se duceau jucătorii acolo, te duceai cu cine prindeai în America. Țin minte că și Bia a prins un concurs la noi când aveam echipe de se duceau, a fost un dreamback în Los Angeles și s-a dus Bia la concursul ăla când a luat NR viză. În 2012 cred că a fost, sau 2011. Că a avut el o fază 1 vs 3 unde a câștigat meci acolo. Mi-aduc aminte că m-am uitat la 3-4 dimineața pentru meciul ăla. Și știu că n-a luat de la noi cineva viză și s-a dus el. Era groasă rău la cel puțin începutul până în 2015-16. Noi erau 3-4-5 echipe complete la meciurile din America. După au început să se mai ia, a început să... Considering the time, it becomes less and less likely that they come up to his right. Oh, nade. Good damage on the bit. Cleared. A little bit shallow. Didn't get full vision, Rain. Bomb outside B. 50 seconds. A gap for Imma. He might be able to get a free kill right now onto Rops. Uite-te, Mihai, uite-te, Mihai. Clear his corners. Oh. Turn ships in the night. Work twists onto Alexi, but it's JL that manages to get 2 on his way in. Carrigan, damn, switches to the USP, finishes off Blade. Da, a avut niște flancuri Mihai, meciul ăsta. Nici nu pot să zic că au fost rele, dar parcă nici n-a avut soartă. De ce nu am Mastercard, că n-am auzit pe nimeni să ai probleme cu Mastercard-ul, doar cu Visa? Bine, mă. Nu e rău. And there's 12 for FaZe. Still moving, isn't he? Yeah. Yeah, definitely still moving. Still moving, not anymore. He stopped moving, hasn't he? He's looking for something. Yeah.
Aici a riscat, dacă îl omora părinți, să-l omora altul și asta te ascuns să țină arma pentru runda următoare. Ucraina nu prea e pe lista țărilor care pot lua viză de turist sau business visa, România e de exemplu. Păi da mă, dar ucrainenii și Blade, ucrainenii și Beat. Asta e treaba, că nu e vorba de țara aici cumva, că și Beat și Blade gen sunt la fel. Bă, zice bine aici, bă frate, gen odată ce ai fost jucător de ăsta pro sau așa, bă, după mi se pare că nu mai poți niciodată să te joci un joc relaxat ca și cum te-ai jucat. Dacă ai fost pro gen la un joc, după orice joc te-ai jucat, stai viața aici, mă, să câștigi. Bravo, We talk about these individuals and he's certainly not slowing down for anyone. I love to just see that aim. Adică zicea că se vede frustrarea pe fața lui Blade, deși pana mea teoretic nu prea ar trebui el să câștige meciul, dar pana mea, dacă ai fost pro, rămâne în tine, rămâne în sânge, ești nebun și te joci pe estetic, îți dai viața, te joci cărți, îți dai viața, te joci orice. Așa e și tu, frate? Logic. Eu sunt așa, frate? Logic. Ce ai, mă, ești de bun. Am învățat să nu mai... Da. Ce ai, dacă aș putea să câștig orice joc care există pe planeta asta? E greu am învățat să mă distrez doar jucându-mă fără să câștig, ești nebun. După ce m-am jucat Counter atâta timp și doar îmi doream să câștig. Greu rău de tot. Bă, e bun August și SGO mi se pare bunicel. Mamă, dar crezi că i-a luat gel pe tărul marfarul? Bă, lasă-și tu gel, că sunt și la Sydney aici. Iar are flank Mihai, iar nu vine nimeni la el, ești nebun. Au fugit ăștia de el. A făcut vreo 2-3 flancuri să moară Jana, a ajuns în spatele lor. Ea pe altă hartă, n-avea ce treabă. Băi, Chris, băi, ce întrebare. Eram pro când jucam ție meciul la Weekend League. Atunci, frate, de le jucam pe televizor, frate. Atunci eram pro. Pleacă comeback-ul. I would strongly recommend everybody gets that secondary stream up as well. Gamer Legion versus Apex also. Slabime, poate harta asta, gen, a jucat bine cu mouse. Chiar a jucat bine cu mouse. Singura hartă pe care a jucat mai prost a fost Tension, dar restul a jucat bine cu mouse. This is the first shot. Now he's under a lot of scrutiny. He is likely going to lose this AWP. One shot left in the orb. Does hit it. And survives. I'll have to eat my words. Oare nu jucăm mai bine cu Tonia? Băi, frate, băi! You're taking so much space and you're not seeing anyone. It's happened to him more often than not, the poor guy. Ca să știți, Tonia e gagica lui Blade. Seeing everyone. Lui Blade, lui Blade. Da, ce au zis comentatorii meu acum, că gen, zicea cumva că a făcut ultima IM flancuri și că n-a văzut pe nimeni și că Gel i-a văzut pe toți sau ceva de genul? Da. Bă, aia, vedeți, uneori pare că nu vorbesc ca... Bă, ce-a dat ăsta, mă? LOL? Ce e chestia asta? Nu. Bă, ce ciborg nenorocit e Robs ăsta. Nu există, mă, așa ceva. Nu există așa ciborg. A zis că mi-a luat mult din hartă și nu s-a întâlnit cu nimeni. Da. No. 10 viață, mă. Am omorât Gel. All the way from short pipe to finish off the job. And Twists, wow, just drives into the fight. Carrigan gonna handle Blade with ease. It's Imep with the first of the 1v3. Oh, 10 viață. Not stopping for anyone. There's the first map done. Business conducted by FaZe. A formality perhaps. Chat, cât e pauza aici, intrăm și ne uităm la... să terminăm și la Gamer Legion cu Apex? E pauză. E pauză, ok. Ne uităm la Gamer Legion cu Apex, chat, până... Că e pauză 15 minute și cred că apucăm să terminăm meciul ăsta aici. Cât s-a terminat la Gamer Legion cu Apex? Oare? Prima hartă? Că nu scrie half aici cât e. Ce nu scrie half, mă? Volt, da, Volt e primul event bun al lui Volt. Mihai a jucat bine la Pro League, acum a avut 2 hărți bune, 2 hărți mai rele. Asta n-a fost cine știe ce, dar mă rog, a fost și el în niște situații aici, să cer că a avut niște flancuri de putea să facă 20 de fraguri așa lejer dacă nu a prins și timing-ul ăla Brocky la el, a mai avut niște flancuri de astea de nu s-a ales, nu știu. Da,
Vedem, o să fie super diferit că nu joci simplu, dar mie mi se pare că au potențial așa, adică mi se pare că s-au obișnuit super bine cu jocul. Adică mai sunt câteva șuste așa pe care nu le fac cum trebuie, dar cred că cu simplu o să arate bine. Și din ce am înțeles așa vibe-ul de la Mihai, la prag gen părea că ai mers bine treaba la prag, știi? Doar că la prag nu se contează, n-ați de seama, la oficiale e important să vedem care e treaba. Dar la prag părea așa gen că a fost feedback-ul bun. Poftim, exact ce am spus, răspuns de tălea și le întreba. Bă, dar mă obișnui mă cu oamenii mă să înțeleagă chestii greșit sau ceva, mă obișnui, nu mă mai cum sunt cu chestia asta. Mi-am dat seama că sunt oameni care efectiv intră într-un punct, se uită un minut, două și interpretează ceva într-un fel și așa rămâne. Adică m-am obișnuit că n-ai cum să le explici și să mulțumești pe toată lumea. Eu încerc să mulțumesc cât mai mulți oameni și încerc să fie ok cu cât mai multe persoane, dar uneori n-ai cum, frate, adică oricum ai face, n-ai cum să mulțumești pe toată lumea și orice ar fi, o să existe oameni care o să te înjuri, o să fie oameni care o să te aprecieze, o să fie oameni care nu o să te înțeleagă sau o să te înțeleagă greșit, e normal, așa e viața, nu, dacă o să încercați să mulțumiți pe toată lumea, o să vedeți că orice ar face, la un moment dat, orice o să fie nemulțumit. Mamă, uite-l pe Volt 18/6, ce le faci, băi, Volt? Apex walk into a Nu ți-a dat telefonul, mi-a zis, nu, ce aveți? Așa cu Blade. Cred că oricum am făcut ceva last minute, că altfel luau și pe cea de la Academie. Ne are și nouă Jaxy Molotov ăla. Bă, sincer, am putea să ne uităm la el, că... Nu... Mai degrabă ne-am uitat la flash-ul ăla de ieri, că nu ne-am uitat, frate. Păi da, dar putem să ne uităm și la flash-ul ăla, putem să ne uităm și la flash-ul ăla, că gen știm, adică cam știm ce rund a fost și ne uităm repede la demo. De ce preferi să participi la un event așa costisitor să pleci cu gândul? Dar de ce e costisitor să participi la un event? Că tu crezi că băieții își plătesc ei? Astea nu. Erau toată asta plătită, totul e plătit. Bă, următoarea hartă la NaVi cu FaZe e miraj, să știți. Începe după partea asta, dar cât e pauză ne uităm aici, bine? De ce ți-ar părea costisitor? Că ei au totul plătit acolo. Pur și simplu e un eveniment bun pentru a câștiga experiență, ei nu plătesc nimic. Au cazare, hotel, mâncare, tot, transport, tot. Toate cheltuielile lor sunt bazate pe ce și-au ei extra pe acolo, dar nu sunt cheltuielile alea, că nu te obligă nimeni. Snack's going to be tapping that one and trying to force that swing, but they're going to time it. Apex looking to keep on fighting and over towards Optimus they go, looking like transforming this round into a 7th. That's how they do it. Să vedem. Volt pare super bun la ce să zici. Sperăm că îl ține Dumnezeu așa pe un trend ăsta pozitiv. Da, nu e ca la snooker, tenis sau alte evenimente sau așa, nu are treaba. Aici te plătește toată lumea tot, adică ai bilet de avion plătit, cazare plătită, tot, mic dejun, tot. Nu e neapărat meta plantul la track, ci e situațional, adică când știi că ai flank în spate, preferi să plantezi la track, că e mai ușor. E mai ușor. Chat m-a anunțat și pe mine, mai țineți cu un ochi pe meciul lui NaVi, dacă se întâmplă ceva acolo, adică dacă începe meciul să ne mutăm pe miraj, că nu cred că o să apucăm să se termine meciul ăsta până atunci. To be honest. But the bomb's still retrievable, and quickly Kixon is going to filter out everything here at B, but is he going to be able to get up short in time? The answer is no, but he's going blow for blow. Am văzut că se închide de file, dar sincer n-am mai folosit de mult, adică cred că nici nu am aminte ultima oară ce am descărcat de pe file list, to be honest.
Mi se pare riscant, ești nebun, pentru că mai descărcam câteodată câte ceva și mai dădeam decât o chestie de trebuia să reinstalez Windows și de alea și am zis că lasă mai bine, dacă chiar vreau ceva, găsesc o soluție să evit. Nu zic că e rău să... Na. Că seriale și de-astea pe care nu poți să le vezi, dar mai bine iau un VPN și o fentez mai pe direct cum ar veni. 6-2-6-7 map 3 incoming? Nu neapărat, pentru că au luat 6-2 pe tero, ceea ce e greu din punctul meu de vedere, iar aici au luat pistoalele. O să vedem după prima rundă de arme dacă e map 3. După prima sau după a doua rundă de arme. Money starting to really shine through for Apex. These Mac 10s have been doing a whole heap of farming. Mamă, mai suport scaunul ăsta, doamne. Doamne, mă doare curul, ești nebun, adică poponeața. Ia-ți un de la ceva ergonomic, ortopedic, ceva, găsești peste tot, ești nebun și nu sunt atât de scumpe. Asta de gaming nu sunt așa făcut. Nu mai suport, ești nebun de gaming. Că nu vă luați frate de gaming, că nu e ceva bun. Eventual un ergonomic al tău, nu? N-a început, mă. Mamă, ce ți-a făcut băiatul ăla, doamne. Nu, stați așa un pic, că rezolvăm imediat. E bună, mă! A început, da? Ce, bă, frate, bă? A început, hai că a început dacă e. Așa, așa. So now they can head back towards his B side if they wish, or they allow him to work some wonders for them. Mersi de follow și G927. Does divert some attention. Isaac. A început. Dar și apare și Chioza are probleme cu săriturile, frate, pe chestia aia. Păi nu mai e, mă, chestia aia de sări pe aia. Da, știți comentatorul acolo, gen, că nu mai era o margine pe care puteai să sari și după te urcai pe balustradă. Și acum nu mai merge și nu poți să te urci direct pe balustradă, trebuie să ocolești toată aia. Dar din instinct dă seama, ai automatizări de alea și pui direct, uite, vezi, nu mai poți să te urci pe balustradă asta aici. Pe lângă ea, din partea cealaltă. A făcut-o românesc? Da, pe și l-a dat moderator românesc. Sunt moderator românesc? Se califică România la Europaleri? Bă, nu pot să fiu hater și ziceți că de ce sunt hater, da. Păi spune băi frate dacă întreabă băiatul ăla. Să ne calificăm să jucăm așa. Bine, frate. Nu știu. It's going to be a long evening for them if they are to turn this into a 3-man. Dar trebuie să ne mai calificăm vreo 10 ani să realizăm și noi care e nivelul, că mi se pare că avem și niște așteptări total nerealiste și nu vedem nivelul pe care îl avem. Pe chiar ne-am calificat 10 ani. Nu chiar 10. Nu știu, parcă când am fost ultima? 2016? 2016, 2020. Hai că avem și niște așteptări nerealiste, ne plângem că facem egal cu unii cu alții, dar dacă vedeți, dacă ar urmări oamenii ce jucători au ăia pe unde joacă, ar zice să rămână aici nebun, dar cumva doar că e țara care s-a obișnuit pe 2000 să fie jale și gen nu realizează că țara a dat după jucători, somehow e jale. Mamă, adevărat, uite cum zice Ștefan aici. Moldova n-a luat bătaie de la Polonia, mâncați-i gurat. Bă, Moldova? Ce vrei, frate? Moldova, ești nebun. Two weapons they saved out from the last round, but there's no real buy coming through to support them. There might be some upgraded pistols. Și cum vrei să evoluezi dacă nu te califici la campionat să prinzi experiență? Păi nu știu ce să zic de experiență, mă, puiul meu. Yeah, they've kept the money relatively good too. Poate să fie și o experiență negativă. Nu știu, pana mea. Nu zic, clar e mai bine să te califici, dar sunt destul de sceptic. Destul de sceptic. Jacob much better in the duel. Beautiful nade, shows those toes, and Akor dealing out those blows again and again. Finding himself two, not the third, but huge damage coming through onto Kingston. However, they need someone else to rise because Apex are taking him out one by one. De fapt nu, că runda următoare cumpără. This timing, Volt's actually not going to open that door whatsoever. He was hoping it had been blown out or something. Moldova a avut pe teren 3 jucători care joacă la Chindia Liga 2 din România. Volt's going to go the long way, play the long game. Leave a little bit more on Kioz's shoulders. They are cognizant of the potential
for a flank. Kixon's watching that angle. Bă, nu e vreo că țările mici prea au controlul. Mi se pare că a crescut overall nivelul în fotbal așa destul de mult. Adică mi se pare că, adică nu știu, eu mă uit de ceva timp și prin Spania. Mi se pare că toate meciurile sunt grele să mor, adică a crescut așa nivelul și la echipele mici pe peste tot și până în Anglia. Mă rog, în Anglia oricum era mai echilibrată situația, dar parcă a crescut așa overall nivelul în fotbal. Am învățat tactic să mai stea bine terenul ăsta. Da, nu știu, e ca la Counter, adică la început pana nu te apropiai de alea, top 30 erau de neatins, acum cumva orice pe top 100 îți face surpriza, știi cum ar veni într-un meci de ăsta. Am mai echilibrat un pic situația. This is where they're starting to look towards his experience. When we talk about Australians through to the playoffs, got to remember he's a honorary Australian. Oh, senses. Acum a jucat Portugalia seara, n-a jucat Portugalia seara, mă, a jucat Portugalia seara. Da, cu Bosnia. Și a dat Cristi? 2 goluri. Frumos, rege, băi. Oricum, cred că a primit o grămadă în jurături echipa națională la Portugalia, 5-0 în prima repriză, 5-0 în final. Lol. Sound dependent, might have heard those scopes coming through. Tagged, doesn't want to overcook it. Acore going to be able to take out Nork in the process. Molly forces him back, but at least there is going to be some space. 5-0 pauză, 5-0 finală. A fost ceva frumos, îți dai seama. Nici un șut pe partea de repriza a doua. Mamă, Acore, so good on the stick at the moment. Yeah. It was heads up play, thumbs 3 minute 20 până începe. Mamă, 2-3 haiduri și deja avem informații accurate. Asta îmi place să văd, asta îmi place să văd. Frumos. Da, o să ne uităm, ne uităm runda asta și runda următoare. Bine, și punem uităm acolo, ok? Da, și mi se pare că ne raportăm prea mult la trecut. Spune bine, Baba Yaga. Chiar mi se pare că ne raportăm prea mult la generația de aur și la chestia asta, în condiții în care jucătorii noștri în momentul de față abia sunt titulari pe campionatele astea mari. Avem un jucător titular în un campionat mare? Drăgușin. Și Răzvan Marin. În Italia. Atât, nu? Da. Și la ce echipe, gen top? Partea a doua a clasamentului. Da, da seama. N-aveți și noi un carry. Noi parcă mereu am avut unul de ăsta așa. Ba, a fost Mutu sau Mutu și Kivu sau gen. Aveam doi de ăștia mai așa, mai parcă să lege un pic. Ianis la Ves, mamă. Da, mă, dar ce, că nu joacă așa constant, nu e titular. Au băgat 3-4 minute sau poate îl joacă acum titular, dar... Eu știu că n-am prirat timpul titular. Te pup, mafia, să dau de de operațiune. Momentan nu se știe nimic de operațiune. Cred că o să vină anul ăsta, îți dai seama, că n-a venit anul trecut. And you just felt as though that round was on a timer. It was on Apex to try and make things work. Jacob did a good job here in this round. He sat in short. Huge information dished out from both players respectively. Chiar a fost titular pentru România. Bă, sincer, mi-mi plăcea mult cum jucau cu Rădoi, cred că mai pierdeau. Măcar încercau să joace fotbal. Nu știu, mi-mi plăcea super mult, dar acum... Toți vecinii României sunt mai buni la fotbal ca noi. Te contrazic, frate, că Bulgaria e pe ultimul loc în grup. Da, Bulgaria e slabă. Regii nostru Florin cu 20 de arăsâte. Pop, începe NaVi după runda asta, cred că începe. De fapt, hai că ne mutăm în partea cealaltă, că au pus ăștia pauză și pierdem aici treaba. Acum începe NaVi. Hai că știu dacă e un meci și meciul de-abia prin 10 minute totale. Da, am intrat acum, uite, sunt băieți aici. Hagi e singurul care a mișcat. Bă, mie nu-mi displace Hagi, mie mi se pare că singurul motiv pentru care primește atât hate e că poartă numele lui Tasu. Overall, dacă era Hagi și nu-l chema Hagi, să mă de nu mi se părea mai apreciat pentru ce făcea. Dar lumea se așteaptă să fie ca Hagi. Nu pot să-mi dau cu părerea despre generația de aur, că n-am prins, gen, nu știu, adică, sau ce am prins oricum nu înțelegeam fotbalul, nu. Dar nu mi-aduc aminte, gen, din toate generațiile să fi jucat noi vreodată ofensiv. Nu prea jucam, da. Mi-mi pare că nu avem sponsor mari pentru a crește mai multe sporturi din România. Ca să crească e-sportul din România trebuie implicare din toată lumea. Implicarea înseamnă când se face un eveniment să vină lumea, dacă lumea se uită doar online, dar la evenimente nu vine,
nu o să fie foarte greu să se facă e-sports, înțelegi? Pentru că trebuie să crească cumva by default, dar o să crească ușor pentru că vin foarte mulți din spate care se joacă. Față de cum era acum ceva timp unde erau doar aia care erau mai mari să jucau. Acum am toți copiii se joacă gen mare parte. Sunt foarte mulți gameri de la început. Înainte nu era așa, adică erau super puțini gameri. Deci mi se pare că a crescut foarte mult procentul de gameri. O să crească e-sports, dar e super important când se face un eveniment să existe mișcare în comunitate. N-ai cum să fii stabil financiar, gen în organizațiile din România sunt gaură cum ar veni. Nu ai cum, nu au de unde să întoarcă bani cum ar veni. Adică doar dacă ai sponsor, dar dacă ai sponsor, îți pierzi sponsorii bani dacă vor cumva să aibă un return și nu o imagine. Dar să vedem, după ce o să vină toate concursurile de la anul și așa, o să putem să ne dăm seama dacă crezi lucrurile sau nu. Dar vedem. Hai mă băieți, mă! Nu prea mai făcut spam deloc, băi, cu NaVi, nici MECI trecut. Mai am un curleț aici, să-l fac și asta, un pic pământ. Hai bă cu spam, bă! Băgați spam, bă! Pistol would go a long way. Twist has revealed himself, but Carrigan's there as well, fired off his warning shot. Bit clearing through, not ready for him was Twist, and just like that, the NaVi boys start off with a bang. Well, Rain and Brokey, they're going to investigate, but it seems all in vain. The bomb to get planted, that's punched in by Alexi now. All five staying alive, and Bit, he is looking for more. 2 to his name, he'd love to make that 4. Really, you'd be better off holding on to the armor phase. The Julies have been given up now and starting to backpedal away. That's exactly what they're hoping to do. JL and Bit are on the hunt. They have USPs of their own, so an even fight at range. Rain will get himself $300 for his trouble. And Brokey even changes to the USP for this type of a fight. Bit will not go down. It takes the bomb to remove him. And there it is, the Julies were found. So Rain can throw those across or maybe keep them to himself. That is not the way that FaZe were hoping to kick off the CT campaign. On Navi's map choice. Italia. On that initial peak, Bit understanding the space, surging forward. Oricum, de ce nu apreciem flash-ul regelui? FaZe Clan try and bounce back immediately with a force fire of their own now. Nuke against Gamer Legion. Their deagles were somewhat deadly, especially ROPS. So let's see how far they can make these $700 hand cannons go. Heavy investment towards middle with 3 to 4 bodies available on the fight. Carrigan, that's an all-in he's opted for. Lexi checking him. Internal timer, bang on. Fantastic. Bine, mă, de București, mă! Check that one out. Rain just averts his gaze. And we're going to have a spotless second round until Brokey and his Deagle arrive in the feed. So very limp, though, on the force buy, right? And very individual. Carrigan goes down. A second kill was found towards middle. Immer has found the double. Yeah, Blade MVP of the round for sure, getting that bomb down. Gets a star. Gold star. Well, we know, obviously, you can cash those in. They are worth an awful lot. Oh, yeah, for sure. Kind of like the Mario star. A live bird. Yeah, well, we are in Australia. The wildlife is definitely not lacking. Yeah, what are those weird-looking birds that are everywhere called? The Binchooks? Yeah. I don't know what their actual name is. I don't think, well, we probably do have them in Perth, but I don't really see them. An ibis. Ibis. That's thanks to a resident Australian in my ear. Yeah. Not to be confused with the hotel. Prehistoric, man. They look real spooky. Long old faces. I wonder who that was who spoke to us. If you had to guess, what do you reckon? No idea. Mamă, că am dau un stack aici, într-un semi-stack. Couple of hot shots from that 5-7, but I'm going to see actually Brokey get away with one on that USP. Oh, Rain. Nade, Molotov, bullets. Still lives on. Even a smoke for good measure. And it's Blade that will find Twist. Maybe he can get himself another multi-kill round here.
kill on that Mac 10 with Brokey. JL being cheeky, playing around the smoke out of Palace. Has faded now, Rain. Mantles up and will give up his position. Brokey on the complete wrong side of the map right now. Diligent with the util. NaVi taking no risk in this 1-on-3 scenario. The bomb on the back of Alexi to get planted momentarily. Still being diligent with the clears over towards the site, but this is a great start for NaVi on their map choice. And if they take a map off of FaZe and push us to the third map, again, deci am intrat și am păceat unde e Costică și a înțeles Alex că eu sunt Costică și a zis mănâncă. necessary to take down FaZe with their coach standing in for their absolute best player. A murit chat-ul, mă? I will have my socks knocked off. Ce vrei, frate, să uită lumea la meci? Ce vrei? Ah, da, n-am murit. Interpisial. Stai mă că e ora 1 și de mult toată lumea la muncă la școală, la alea. Îmi scrieți vă pe chat. Nu activeți telefonul, că poate vă prinde dacă vă uitați. Ima activates alongside of the likes of JL and Bit. I love the energy. Yeah, but the fact that I completely forgot Ime was on the team. Yeah, he has been quite quiet. Like, I mean, I was just making a list. I was like, oh, JL, obviously. Bit, Alexi. Alexi B, he's on the team. And, Ime, the guy that was in MVP Oricum, un început incendiar, nu? Promii. Brokey's got his AWP. Carrigan's got his AUG. And we've got our first gun round. No real mid-pressure. Mă, ești o javră și un norocos și o scârbă. Trage așa la mișto, du-te. Adică felicitări, frate, pentru kill. More presence towards mid than there actually is. FaZe are playing off mid. They're playing very site-centric. Brokey was the only responder. Twist short, Carrigan B, Robson Rain. Rapid up towards this ramp as Brokey will take control of Bid. And yeah, into his demise for Bid. Careful with the spam, you're giving yourself away. Blade's taking a freebie. And Rain, ooh, safe from the nade. 9 HP though. Wow, the barrel sticking out. Rain gets the headshot right between the wickets. Ar trebui runda asta chiar dacă o pierd să mai omoare măcar unul sau doi. Ar fi bine rău. No. Hai Blade, mai omoară unul, fă-ți runda. Dă-ți ultimata runda asta. Yep, and you can see anytime you've got the knife out and you're wiggling the crosshair around, you think it's going to be a pretty dire exchange as Brokey will find the 5th and final for the round. Oh, actually, Carrigan's got a new formation of his crystals. I want to make that really clear. I got to touch the crystals. You did? I did get to touch the crystals. That's a privilege, I got to pack up Carrigan's bag. Rain grabbed them and he put them just in a random pocket. And I found a little bag. I made sure that we put them in the correct... Here's the shot from Brokey. So, cleared a smoke, but still had to make the frag through a smoke. Oh. Dincolo întoarce Game Legend. Păi da, mă, e normal că e hartă de counter. Era normal să întoarcă la un moment dat. Game Legend, adică dacă te-a pus să iei 1-2 la rând pe overpass, poți câștigi meciul. Ziceam că e a treia hartă de aia. Dacă au pierdut pistoale și prima rundă de arme, automat au făcut aia 10, știi? Și după au început să ia, că au început să aibă buy-uri puternice. Că e totuși de City overpass, ați zis și voi că FaZe n-au avut probleme. Oh, dar au început să aibă ăștia entry-uri pe mid în continuu. Absolutely, but also you don't forget he coaches at the highest level. So he knows what he should do, he knows what he can. Or rather the win conditions are, just not being able to do it mechanically is going to be frustrating for anyone. That is a great kill back from Emma. So we discussing the non-issue, well, starting to become one for FaZe. A dat să-i facă pic pe cutie lui Rops, marfă. Băi, ideea e că acum mi se pare că e mult mai agresiv jocul, pentru că toți sunt obligați să-și ia haze, să spargă smoke-ul și cumva nu mai sunt atât de multe flash-uri disponibile. Nu vi se pare și vouă? Și mi se pare că au jucat destul de bine în concursul ăsta, în afară de oamenii care consideră că ar trebui să-și dea disband echipa. Overall, mie mi se pare o prestație pozitivă. Nici cu FaZe nu s-au făcut de râs și au avut și chinion câteva runde. Cu Mouse au putea să-i bată chiar 2-0 dacă nu pierdeau overtime-ul la prima hartă. It's good. Mama, ce iau fragul ăsta, era bine rău. Ce le faci, rege? Mamă, dar știi acum.
Smoke on the bomb. JL waiting for that sound. No, Carrigan. Holy moly. Ne ajută la toată lumea, băi. Watch me web. Watch me nene. Așa a zis direct nene. I think JL also had a HE available there as well. So Mersi pentru să trăiesc CS2. Bă, mi-au zis băieții că după update-ul de n-am apucat să vă întreb, că am făcut doar un live vineri. Mi-au zis băieții că, mă rog, cei care și-au făcut setele de pe clipul cu setări, că după ultimul update că le-ar fi crescut FPS-urile. După update-ul de vineri seara, cred, sau ceva de genul. Sau nu, update-ul de joi seara. The reason simple isn't attending EM Sydney with NaVi is that his EU residency papers are not ready yet. If he traveled to Sydney, there was a chance he would not be able to get back to the EU. Ok. Da, nu sunt gata actele încă, deci o să se rezolve probabil. Deci tu Blade care a jucat ultima oară 1.6 și totuși e unde? Păi nu, s-a jucat pro și la CSGO până în 2017 sau 18 s-a jucat la Flipside. Nu, hai să nu uităm. A jucat la 1.6, dar și eu m-am jucat pro la 1.6 în România, gen, și la CSGO, dar n-are treabă. Either call direct towards B, selling middle. The rest of them starting to barrel towards Carrigan's domain. Remember, it's just that Deagle. It will be Twists, his support network over towards Shore. They're not worried about B. They will be shortly. Flashes are in. Smoke's arriving. Twist, so blind. Bun. Ce spațiu mare aici. Ce spațiu mare acum. Am urât și unul Mihai pe mid, bun. Bună! Și bă! Era greu aici, l-a prins în open, n-avea unde să n-avea cum să facă counter strafe. 2 la 2. NaVi gonna make a fifth round of reality here. Alright, well, keep this up, NaVi. You might even be able to take us. Te pot, Mihai, mersi de follow, Mihai, Sandu, Liptone, Aisor, mersi de follow, băieți. Aici cu 9000 de like-uri. Dacă se poate. De ce nu și-a luat un sniper standing? Dacă știau, probabil au aflat foarte târziu sau au sperat până ultima clipă să vină simple și după nu mai avea sens că, având în vedere că durează așa de mult, s-au gândit că dacă vin cu Blade și pierd primele două meciuri, că ei puteau fi eliminați de Eric. Vitality, de exemplu, au ieșit din concurs. Da? Ieri. Au pierdut cu FaZe și au mai pierdut cu Bad Boom, mai au un best of 1 și au plecat. Dacă pierdeau primele două meciuri, îl chemau pe standing-ul ăla degeaba, îți dai seama. A murit și Bit. Mă rog, eu la runda e bine. De-aia zic că era dificil. Acum poate dacă bat astăzi și mâine, gen dacă mâine joacă și după care joacă abia vineri, s-ar putea să aducă un jucător pentru vineri dacă ajung în play-off. Dar dacă îi bat pe FaZe, o să dea de Gamer Legion, cred. Au câștigat Gamer Legion chat sau e overtime acolo? NaVi with the B play were able to completely avoid his big green. Nu știu, frate. E 12-10. Ia uite. Da. Ar putea să fie overtime la cum arată economia. Da, e combo-ul lui Monesi ăla. E bun combo. Bravo, Mihai. Bă, da, fraguri importante aici la început. Mamă, important rău fragul ăsta. Important rău fragul lui Jay, l-a câștigat runda. Bravo, bă. Excelent. Bine, și Bit cred că a dat mare parte din damage. Bun. Ce le faceți, bă? Le dați 6-1 la FaZe cu Blade, regele? Dar vedeți că Blade, în afară de fragurile alea două pe care le-a făcut la runda aia și nu știu, mai mult, cred că unul pe la pistoale, în rest nimic, e omul full support, nu are treabă, nu se bagă, nimic nu-i deranjează, ești nebun, lasă-vă băiesul, dacă ieși în caz de ceva, apare și el. This is fantastic from NaVi. Starting to get excited. Yeah, you should. Da, bă, cum ar fi să împingă NaVi patriarhat, așa aș muri de râs. In just 7 of play. They're gonna take everything away. Brokey's not saving this. Bun. Thank you very much. Yeah, I agree, JL. What's he doing hanging around in bloody window room? I respect the banter. Blade ne suporti doar Hey, you've got the only gun that we can keep into the next round. Let's just try and find. Ce-ai de Robert top mid-ley? Și la ce avea așteptări? Well, ia zic că îmi place când aud că și cineva ceva și dă-ți apă. Mi se pare așa că e... To see just a partial investment here, then a full gun round coming out to the next. Means 7 rounds. Asta o senzație de asta că nu ți era doar că ți-apă și au mai luat și alți tepe. And this B bomb site has just caused such an issue. Luadar.
NaVi have waltzed in time after time. I think I'd call another timeout, have a chat, so we can still salvage 5. Right. Let's start playing as a team here. ți-ai Let's luat, start making some ai of the dat silly sacrifices. 2000 de lei pe un laptop. Gone to the, early on with the force buys and the consistent purchases. Postez, Maybe less cred că, advised, but late we'll get to the nu point știu, where mâine now you sau have to joi keep postez un buying, review pe un right? laptop. They're going to save for this next gun round, but then Da, after frate, that, sunt if aici. they lose the follow-up Mâine gun sau round, it's going to be 8-1, and it feels like at that point it's very să văd mâine, desperate. Just poate need to postez purchase mâine it după wherever meci, you după can, live, nu cash știu, whilst habar it's n-am. flowing. Vedem. So FaZe really Dar are against the la ropes. laptop e They're good dificil un pic, fans, pentru Salvage că is half dacă sure. nu This would be setezi the bine great laptopul și place dacă to n-are start, răcire but bună, NaVi nu e așa ușor să-ți iei un laptop să ai performanțe bune. PC-urile clar sunt mai bune, dar ocupă și mult mai mult spațiu. Plus că nu poți să compari un PC 2000 de lei cu un laptop 2000 de lei, că la PC trebuie să-i mai iei și monitor, știi? Trebuie să mai iei și alte chestii. La laptop vine in build, cu cameră, cu trackpad, cu tot, știi ce zic? Și n-ai mai... E greu de făcut o comparație onestă. Te pup, cifre, mersi de membru, bine ai venit. Bă, stai scurul Mișu să fac alertele alea, că nu le-a făcut pe partea asta și se văd. No, nearly gets them both, and with Rain's help, they do go down. So, bomb loss for NaVi. It would be true FaZe fashion if they make this one work with the half investment. Just pistols and that scout working well in unison. And JL, he's not happy with that one. La cine? And understandably so, everything flowing so nicely for NaVi. And yet here up against what was just a meager investment, it leads FaZe with 4 alive. That leads to 4 AK-47s for free. Thank you very much. That's the flip side of JL's emotion right there. Neo will still call a timeout regardless. And again, respectable from Neo getting this done. I would love to see if that was a monitor punch from JL or if he restrained himself. Hai, ridică-te în picioare, frate. Hai, time-out-ul And I know that FaZe. it's going to be frustrating. This entire situation for NaVi is frustrating. You are going to get the highs and the lows. And he is an emotional guy. It is great to see him wearing the heart on the sleeve. Bomb loose towards the ramp. Tag from the scout from Twists. Curând asta au câștigat meciul FaZe, zici tu? Restrained himself. Respectable, restrained himself. Stronger man than I have broken a monitor arm once or twice in my time. Zici de un Asus Nitro 12700H cu 3050 Ti, 16 GB de RAM, 4500, dar mult. Nu mi se pare că e neapărat mult. Dar 3050 Ti ăla e destul de la limite, gen. I believe. Everything the headhunters of FaZe would want and more. Au câștigat Gamer Legion, bun. Deci mâine ne trezim de dimineață să ne uităm la Gamer Legion. Looks like it's going to be an A split quite quickly here, Alex. Okay, going to be changing up the pace on him. Bit with the Deagle, Blade Cred că with an tricoul ăsta e AK. tricou cu România, frate. Zeus is back in Nu, a dat 4500 de lei pe 3050 Ti. Nu e băiatul ăla cu 8000 de lei. A dat 4500 de lei pe configurația. Bă, dar iar e traseul ăsta, măi, o schemă de-a lor în care fac mid control și iese Blade pe port din rampă, dar nu merge niciodată schema asta, ești nebun. Niciodată nu merge schema asta, jur. Bravo, bun. Bun, atenție, Beu. He has managed to level the playing field. Taking down Brokey leaves the B site wide open, but with the bomb down, committed to Dar bomba e aia, mă. makes it even more difficult for them to recover this one. Atenție. 3 la 2. Oh, atenție! He picks off Twist, so just like that, all that hard work from Rain to start. Bravo, bă! Another round. Deci, scuze, stai așa un pic. Mersi frumos și prin și răbătă de membru. Adi a donat de euro, challenge 1 vs 1 cu niște probe forță dacă știi 50 și gifted. Alo? Mamă, a plecat casca, nu? And Kios, he said he loves you. And he loves the damn game. Și la mine se aude așa. On map number 2, Apex. See you later. They tried to take it through to a third, but it wouldn't do. Bă, ce-i stream-ul ăsta? Gata, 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 gata. Și eu aud voci în partea stângă. Mamă, ce dubios e. Mamă, ia și iar gură la Rops așa, bravo Mihai. Bun intri. Mamă, fotograma de interior Mihai Vard. Lucky. See Brokey not taking the time to do the lineup, thought he could catch the timing, instead nades himself down to 68. Frumos Blade, frumos aici. Hai că i-a păcălit cumva, las nimic. JL did. He's such a nuisance out the apartments, isn't he? Find another here, JL. Unlucky. Brokey from behind. Da, uite unde e bomba. Going to be hunted by Twist. That's a big frag to post. Hai, du-te rush. Pressure now can be released only momentarily as Bit is charging knife out into the B site, trying to get that bomb down. Molly first.
They're ahead of it. He won't expect them to be on him so fast. Nah. Calgary should be able to deny. Shift. So Bits gets the bomb down. He even has a smoke Hai, grenade hai. if he feels he has Sau the smoke. time, the opportunity. Bună, What a molly. Really cuts him down to just 25 HP. Expects him to disrespect it. What a play! What are they doing? Ce le faci, măi, Valera, mă? Ce bine s-a băgat Valera, băi. Bravo, băi, Valera, băi, bravo, băi. They are seriously considering. Dacă am stat un pic așa pe dea grenada, nu? Un pic? Da. Deci, Adi, vrei să facem challenge de 1 vs 1 cu niște probe forță și dacă te bat eu, îmi dai 50 de gifted și dacă nu, îți dau un shout-out? Merge, nu? Ce avem de pierdut? They should be winning. Well, yeah, well, for sure. Dacă... That was an expectation from the moment, from the get-go. Yeah. But what happens when that's subverted? You lose a map, and then you go, "What if we're the team that's, the abuse we're going to receive when we don't beat a team with a coach substitute?" You start. Mamă, vezi că la... The abuse I'd give myself. Like this is a map where de ce ne-a dat? right? Not Ne-a dat just individually, but in terms of financially. If they win another one of these, this is showing again they're just scrapping. They're essentially going, well, we're better than you individually. We should be across the board. But he dealt some interesting duels, Blade and Bit. Dar trebuie să știe că Brocky l-a omorât acolo. Hai mă, 9-2 mă, 9-2, hai că vedem și a treia hartă. Dar mi se pare că Blade cu Bit sunt precum un tată și eu ar putea sincer să fie fis. Dacă se grăbea un pic. Ce le faci, Valera? Ce le faci, Valera? Mamă, îi distrugeți, băi. A revenit bine Bit, că nu începe să se foarte bine harta. He has found, I think, 3 opening kills so far, and they've all been quite worrisome. He's just strolled out and taken fights. We've seen him walk up connector through smoke. We've seen him run out middle with a couple of flashes behind him. He is confident. Hai băi, să faci și noi 2000 de like-uri, let's go. Let's go, faci noi 2000 de like-uri. Ce le faceți, băi? Le fai, omorâți pe face cu Blade. Incredibil. 3 rounds on the CT side is the best that FaZe can muster as Alexi through the molly. This will be an A play and he might catch Rain completely off guard. See you later, Alligator, and they're in. Dar asta cum am fi auzit că s-a băgat primul molotov? Nu se aude așa bine, mă, când se bagă primul molotov. Plus că pe lan acolo, în gălăgie, în alea... Nu se aude așa tare, m-am văzut rezultat bun. Am luat un flash, am mai înghițit un flash care n-a apărut pe hood. Da. Vine rău, bă, 10-2, haideți băi, regii mei. Bravo. Valera. E bal. Cum te miști așa mortal, un pas în lateral. Marfa, ești nebun. Ce half, nu vine să cred după over pasul ăla. Mamă, incredibil. Dacă așa se joacă fără un main opor, bă, asta zic frate, nu înțeleg lumea de ce vede doar partea rea, adică dacă NaVi joacă așa cu un coach, ești nebun, mi se pare că o să fie top 5 echipă lejer la CS2 dacă, gen, plus că simple, orice ar fi, n-are cum să fie Jale, gen, realizați asta, adică și dacă nu o să fie la nivelul ăsta o să fie bun, dacă nu o să fie God tier, tot o să fie bun, Voicecom cu Blade 100% o să fie. Mi se pare că erau multe echipe de bătut cu Simple la concursul ăsta acum. Putea să fie gen un concurs bun pentru de cum arată așa. Dar mă rog, nu e neapărat. Simple, deci în joacă are probleme cu vize, adică mă rog, nu are permisul de ședere unde s-a mutat el pe acolo și exista șansa să rămână în Australia dacă se ducea acolo și n-au vrut să riște, fiind primul concurs și așa n-au vrut să riște. Parcă vezi, nu o să se apuce Blade de Counter, ce ai? Nu o să întâmplă niciodată ca un coach să se joace la un concurs după să zică gata mă apuc, știi, adică e chill. E chill.
Bă, Blade intră în primul și nu prea intră primul, adică de multe ori nu e el entry-ul. Au avut schema aia în care fac ei bait pe mid, dime cu, nu știu, au eu o schemă în care fac presiune 2 inch pe mid, repede și ies ăștia, 2 rampă, 1 palat. Dar și la runda aia e topor Blade, gen, care se duce el topor, dar nu e neapărat entry, adică nu mi s-a părut că e entry Blade așa pe E mai mult momeală. Da, gen, nu știu, pana mea, nu mi se pare. Și FaZe parcă au luat pistolele? Nu, au luat pistolele ei, au luat ei pistole. Au luat NaVi pistole. A pierdut o rundă la Eco, NaVi. Runda aia la Eco când i-au omorât pe aia 2 în pantă și mai știu ce rundă au mai pierdut. Nu mi-aduc aminte. Schema de pe FaZe. Pana mea, nu e o schemă în ideea în care dacă adversarii au heavy mid și se bat 3 pe mid și tu ai ieșit cu 2 din pantă și ai unul palat, e bună schema, îți dai seama că ăia 2 teoretic din pantă fac trade pe jucătorul din site, după care se bagă la de la scări și vin la din casă și se face trade și atunci, na. Am făcut ticket la FaZe și au zis că nu au cum să recupereze contul dacă intru un clan cu un cont de level 0 ore mă consideră smurf. Bă, dacă nu ai AVG foarte mare gen și nu te joci mereu cu aceiași oameni, n-ar trebui să fie problemă chestia asta. Mai ales că teoretic acum dacă intri poți să-ți faci meciurile, să ai gen mai multe meciuri până la sfârșitul lunii. Și e greu să intri în premii acum dacă te joci de pe 17, știi, să intri în top 50. Ca să speri la top 50 trebuie să te joci cred că de la începutul lunii. Acum poți să te joci un meci în clan doar ca să intri în tombola pentru monitorul de 360 de Hz, atât. Adică, na. Te joci un meci și poți câștiga monitorul de 360 de Hz, n-ai cum să te superi. Mama, pare că virgulă chiar își dă viața Blade ăsta, chiar se supără, chiar se bucură, trăiește la maxim să mor. Normal, mă, ce bă. Masiv respect, chiar că mai face degeaba noi. zici, mă. Și tu acum, oricât de Catering că te-ai jucat la... Oricât de la Catering că te-ai jucat FIFA, tot mi se pare că te superi când pierzi sau așa. Eu? Mamă, n-am cum să mă joc la Catering, nu mai pot să mă joc Catering. Băi, aia ce să așa e și el, îți dai seama. Nu, a luat-o, nu? A luat-o, nu cu el? O dăm pe mai tare, cred? Da. Bravo, Alex. Un laun. N-are armură, mă, dacă e tot, dar n-a... Are nimic. Ne gândim că n-aveau condiții ce cu Blade pentru a învăța cât mai bine jocul și de a veni cu tact. No. N-a putut să vină simplu. Nu există chestia asta. Gen, cel mai bine înveți din greșeli când joci cu echipa completă și vezi ce s-a greșit și știi să repari. But regardless, they will scoop up the pistol, and they're going to look to continue those winning ways as NaVi will just be having some light upgrades, a couple of deagles, a couple of P250s, a USP blade as mid has been taken, guarded by this smoke towards the window. JO taking a walk along the wall, has control of the B apartments. Alexi peering. Mamă, dacă s-ar băga GL ăsta din prima acum să vină din spate din under, ce bine ar fi. Ah, dar stai că e full eco acum, văd. Da, da. Nu stai, să mai fie unul aici. Dar și cu armură mare la pe 250 dacă îl dăm cap pe omoară din prima? Nu, i-a mai tras Blade un glonț. Asta e că n-avea full viață. Nu, i-a tras Blade un glonț de la începutul rundei sau nu știu, beat sau așa și când a dat Mihai una în cap, a murit din prima. Dacă îl vedea ăla din bază și pe al doilea în con, puteau să facă un setup bun și pentru al doilea, dar nu l-a văzut ăla, că era unul la tichete, cred, și nu l-a văzut și atunci Mihai a sărit să ia info, după voia să ia arma, dar era greu, frate, oricum e bine, a omorât unul fără armuri, e cel mai rău. Ce zici, mă, să Samuel? Mersi Virus și Grigore Ciobanu de follow. Hai cu 2000 de like-uri, băi. Știu că e dimineața, dar hai să faci și noi 2000 de like-uri. Bă, mi se pare oricum insane că la ora 1.38 suntem 3000 ceva de oameni, mi se pare incredibil. Îmi pare rău că nu fac live seara la meciurile astea, dar jucându-se în Australia, ăsta e fusul orar, n-avem ce să facem. Îmi pare rău. Așa o să fie toate concursurile, gen. O să înceapă toate la 11 jumate, 12 cel târziu. Aware. Well, they did throw a lot of utility towards mid, so extremity pushes always a possibility.
Nu, mă. Picked up in there as well on the short ramp. Ooh, Alexi, despite the low HP, nearly found another there. Double kill would be huge. Bă. Nu mai intră. They've all hightailed it over towards B for now, but starting to relinquish that space. And well, guess what? FaZe don't have any room elsewhere, just middle and that B pressure. They could walk back into their demise. Philips on Blade. Blade. Bravo, băi, rege, băi. Catches him clearing. It makes it a 3-on-3. They're heading into the A site, and Bit's gonna catch. Bravo, Bit. Mamă, bună rău. Hai, rege! Hai, rege! Run down by Rops. 2-on-2. Bun, 2 la 1. Nu mai are... Să nu plece acum, bă. Să nu plece Alexi, că îl omor Alexi când plantează. They're considering B, both of them. Yeah, it's a suspicious delay, but... Oh, și-a tras. Great work onto the first. Plants the bomb. Alexi opts for connect. Dacă vine din con, îl moară. Nu-l vede, bravo. Nu l-auzi, mă? Nu, era departe când a sărit din balcon, n-avea cum să-l audă. Triplă și sare în mid, nu te auzi, ă? Dar vezi că, nu, e departe oricum, n-avea cum să audă niciodată. E departe. Faci live pentru toți țineți sau numai pentru NaVi, ca să știu ce facă medical? Bă, mâine o să mă uit iar, pentru că joacă Volt. Și dacă joacă Volt, o să mă uit că e tot jucător român. Și da, încerc să mă uit la toți românii de la tier 1, chit că e ora mai devreme. Mâine cred că o să înceapă, el are meciul programat la jumate, dar real cred că dacă nu e 2-0 la meciul de dinainte, sau de fapt poate e primul meci al lui ieri. Hai să vedem, s-ar putea să fie primul meci al lui mâine pe stream, să vedem cum e programul. O să mă uit după harta asta și vedem. Dar o să mă uit și la Volt și dacă ajunge, adică ar fi, eu sper să bată NaVi azi, că măcar avem un român în play-off și chiar aș vrea să-i văd. Dacă ajung NaVi pe scenă cu Blade, mă cac pe mine de râs în original, ești nebun. Dar o să fie greu că și Gamer Legion joacă bine. Câte ceas sunt Sydney acum? Da și voi locul la ori, dar eu estimez că e 7-8 seara, cred că e. 8-9 seara, de fapt, cred că e acum. E târziu la ei acum. Soto. 9-41, nu? Diferența de 8 ore, da. 21-41, da. E târziu, Rodu. Bravo, bine. Clobbered. And now to convert. Twist perhaps to deviate that. He does find one. Ce le faci, Blade? Ce le faci, regele nostru, Blade? Dacă îi rup gura și... Up to Twist in the clutch, trying to isolate this duel with Alexi. Nu. Ce le faci, Blade, regele nostru? Up with a 3K. Mulțumesc, colegi. That's what you want to see. Oh, give us a grin, Blade. That one's gonna feel bloody good. 12 rounds secured, just one more. Regele, băi, ne-ncoronat! Bă, le venea nici doar să creadă. Uite ce stai să moară Jana. The whole team. They're picking him up. This is the best move in the NaVi camp in a long while. Nu se poate. Regele Blade. Trasul FB. Mamă, vezi că i-a dat... Vezi că... Mamă, adevărat că a făcut mime 5-6 entry-uri harta asta, ești nebun. Dar mi se pare că e OP schema asta pe care au făcut-o acum cu ăla care spamează în smoke, pentru că îi dă slow foarte mare în momentul ăsta, gen, la modul primește foarte mare slow jucătorul ăla care, dacă te atinge în smoke acum, se bagă unul peste, e slow full. Incredibil, oricum, dacă e bat cu Blade la 4 runde, e incredibil, gen, incredibil. Blade. Hai că e un coach, e un coach practic, e doar un coach, e un simplu coach. Blade better than Carrigan? Adevărat, Blade are 7 cu 11, Carrigan 6 cu 14. Nice try. Mai bine oricum că n-a spart. Bun. Ce l-ai pe mid? L-a auzit și pe ăsta. Bravo, Mihai, și pe ăsta. Uitați-l lui Blade pe ăsta. Bun. Și mă băieți, mă! Hai Blade, că e pe Inferno, știi ce trebuie de făcut pe Inferno. Ți avea pe un arcade și ești rege, că știm ce ai făcut cu harta trecută. Știm ce ai făcut harta trecută, ești rege pe Inferno, Blade. Mâncăia-și gura lui Blade. Cel mai tare coach din istorie, ești nebun. Regele neîncoronat al counter-ului. Doamne, ce le faci, Blade? Vreau să vă ratingul lui Blade. Nu mai pot. Nu se mai joacă nimic aici, nu? Gen s-au terminat. Ultima a fost Gamer Legion cu apă călip. Mamă, 1.40 volt, atenție.
19 cu 15 prima hartă, bine, 19 cu 15 în condițiile în care a avut pe counter volt, sau stai, pe ce hartă a făcut 18 fraguri? A, nu, pe overpass mă avea 18, nu? După prima hartă, da. Overpass avea 18 și a terminat cu... A doua cu 10 cu 8. Bine, volt, oricum. 1.40, is back, man. Cred că are event super bun, volt, are event 1.20. Uite-l. Uite, nu mai hărți bune de la volt, o singură hartă rea cu bad boom. Bine rău de tot, bravo măi, Volti. Atenție, Vitality sunt eliminați. Cum ar fi să elimine NaVi pe FaZe, mă? Dar ce o zici Simple? Dar dă-mă un tweet Simple că mi se pare prea amuzant. I believe in Aaron Blade. Cum îl cheamă, mă, chat? Cum are Blade chat pe Twitter? Supremacy. Cum are chat? Blade NaVi Twitter. Asta e el? Ia. NaVi Aaron Blade. Asta e el, mă? Dăm follow după ce a jucat aici. NaVi Aaron Blade 1, cum ar veni. B1 AD3. Și acum pune următorul comentariu. Regele! Incredibil, bă, frate, bă. Wow. Wow, incredibil. Incredibil. Beat iar are concurs bun rău de tot. Uite, 1.26 și a jucat bine și harta asta. Bună, bun concursul Beat. Mamă, incredibil, ce le faci, băi? Blade, bă, regele, a scris ochii oricum. Incredibil, oricum. Mamă, l-a băgat la YouTube Premium în Grecia și îi costă 10 euro pe lună pentru YouTube Premium, mă? Nu, există și noi români. Crezi că se dă reset la weekly care package? Eu cred că în fiecare săptămână ai de ales. E tăticul lor, Blade, urmează Inferno, chat, urmează Inferno. Hai, mă, bagați ratingurile să vedem ce a făcut Blade aici, că a avut 40 ADR, 7 cu 2 cu 11 și fraguri de impact. Eu zic că e ratingul lui. Ce mașină ți-ai luat, băi, Shelly, băi, frate? Băi, Shelly, bă. Dacă mai avem bătrânul Blade decât mine, trebuie să recunosc. Băi, prene, băi, rămâi la vândut mașini și... 5 cu 15 12 pe prima hartă. Da, cred că harta... Oricum, harta asta mai bine ca rating, că uite, știu, a avut... Deci Carrigan 6 cu 14, 29 ADR, Blade, RGL 7 cu 11, 40 ADR. Superior toate punctele de vedere. S-a pus, mă? Haide, mă. Haide, mă. Da, a pus clip up Shelly sau ce? A pus poză pe Instagram. Am văzut asta, gen, că s-a dat cerul. A postat el, gen, atât. Păi da, nu, am crezut că zicea că a zis pe story ieri că pune clip și de-aia am crezut că a pus clipul să ne uităm și noi să vedem acolo. Și mi apare aia pentru YouTube Premium că e legal să ai adblock, dar am Opera GX și dau doar X. A, nu știu, bă frate, eu am YouTube Premium, mi se pare gen foarte bun pentru un primul pentru telefon, că îți merge în background și... Na, în același timp mi se pare foarte bun pentru televizor, că pe televizor dacă văd reclame nebunesc și nu mi se pare atât de mult să ai family de la 60 de lei și gen să bagi 6 persoane într-un family de la și să dea fiecare 10 lei pe lună. Nu mi se pare mult, dar dacă, na, nu înțeleg că și eu fentam gen, până să am un venit, gen și eu fentam asta, îți dai seama că dacă n-ai niciun ban, nu dai pe YouTube Premium. You can only imagine the damage NaVi would have been able to make with simple ETM, Beat and GL look like pro players in CS2 so far. Ce ai, mă, sunt grav rău și Beat și GL chiar au avut concursuri super bune amândoi. Gen și GL are cât are ea? 1.31 evenimentul ăsta. Dar uite, GL ești nebun overall în NaVi, mi se pare că a fost tu, Mihai. Și cumva nu-i, gen n-am văzut pe nimeni pe cea să-i facă hate. Gen Mihai a jucat mult mai bine la Pro League, a avut 1.15 rating parcă la Pro League. Dar acum concursul ăsta e concursul lui, ce ai? Da, nu, a avut 1.10, nevermind. Acolo, de fapt, dacă stau să mă gândesc că el a avut 2 de 1.00, mi-a avut ăsta mai bun, dar astea un pic mai... It's going up. Care 60, 32, 36 de lei. Nu mai mă 60 de lei ăla de 6 persoane în România? Dar dacă ești român adevărat, știți. Gel are 1.03, mea are 1.099, da, pe acolo, mă, oricum.
Pe acolo. Pe acolo. Mi se pare mai ușor într-o echipă să fii lurker decât entry. Gen, mi se pare overall că GL are situații, are poziții mai bune decât Mihai. Mihai are poziții mai grele. Are și poziții în care dacă se apucă un pic de ei, gen, poate să aibă foarte mare impact, dar overall mi se pare că e mai ok pentru ce face GL. Overall așa, mi se pare că e un pic mai favorizat în anumite situații. Nefiind entry. Acum stă Costică pe meci și îl face pe Blade să întâlnească. Dar de ce nu se bagă sațule, mă? Vreți să vedem și noi aici ce le-a făcut regele nostru Blade. Dar nu se bagă astea aici. Trebuie să facă și o EM, să zică lumea de ele, îl face Bobby, se pare că farmează. Alex, te uiți la Minecraft, bro, nu la Counter. Dacă ți se pare că EM face doar farmează în condițiile în care a avut harta asta 6-7 entry-uri, te uiți la alt joc, îmi pare rău că zic asta, nu vreau să te speri pe mine. Îmi pare rău, dar părerea ta este total neavizat. 7 ore, 7830 de ore, videoclipuri fără anunțuri, adică nu am stat mult pe YouTube. Da. De ce nu ne bagă, bă? Oricum urmează Inferno. Acum vezi că Inferno a mers bine cu Apex. Cu Mouse, pardon. Inferno. Ia uite. Mouse picked Inferno, ia vezi, au spart cu bătaia NaVi pe Inferno, i-au bătut la 3 runde. Doamne, ăștia să fie așa și aici. Că 30 follow pentru cele și pe Insta. Hai că mă uit acum. Bă, dar n-am primit mesaj, mă. Unde mi-ai scris băiatul, mă? A pus tu ceva cu stică? Nu știu. Nu cred, a zis ceva simplu, dar mie nu mi-apare, mă, când caut simple sau cu marel. Gen, efectiv, eram la foul și nu mi-apare, când scriu simple așa nu mi-apare. Uite. Gen, nu mi-apare, efectiv, i-au dat shadow ban să moară așa, nu înțeleg. S-au pus acum aia. ...087, nu mai suferiți! Nu mai suferiți, 087, nu mai suferiți! Sasha are? Dar nu, mă, Sasha e doar numele, mă. Nu e, Sasha e doar numele. Twitter e simple, așa. Nu, mă, nu știu. Ia, stai, căutăm pe Google iar. Simple Twitter. Mamă, dar mi se pare că nu e indexat deloc. Uite. L-am și la follow, ești nebun și cumva... Vezi, simple cu O, nu cu 0, simple O. Ia, dacă scriu simple O apare? Uite, simple O și nu apare, na. Ca să înțelegi ce băguit e. Ai văzut ce pozare la avatar? Ia. Simple? A, cu Blade, da. Da, uite, vezi, ce asta e mai cum joacă, 1.64. N-a dat easy to achieve. Uite, Pătăr a avut 1.75, Mihai. Așa, Alex, e important. Blade și peste Rops, voi frate, voi. Să nu vă uitați la cyborgul ăla, mai bun Blade, vedeți? Da, Blade 087 peste Rops și peste Carrigan, adevărat. Overall, deci Mihai are 1.19 rating cu 26 cu 26, GL are 5 fraguri în plus 3 și are 1.20. Uite, vezi, Alexi, IME și cu Alexi, gen, au poziții super importante, vedeți amândoi, uite ce impact au cu gen plus 1 la fraguri aici și IME pe 0, gen. Important, ești nebun. 1-0 în momentan. Bună!
Simple a plecat de la Navi și a venit de la Nexus? Da, păi am văzut, dar am zis că nu mi-apare mesajul lui. Nu știu de ce. M-am uitat peste tot și nu mi-apare. User joined your channel. Salut băieți, iertați și voi impactul ăsta atâta. Voiam să vă transmit. Ce s-au pus stațiile? Salut, salut! S-au pus... Păi ce ai dat aici? Salut. Impactul pe Mirage sau ce? Da, pe Mirage. A, 205? Nu frate, că n-are impact. Bine, și Alex a avut un 99. Și Bita a avut un 82, dar Pana a avut mult pentru că a făcut foarte multe entry-uri. Eu mult pe ea în continuu primul, pe mid, pe acolo, sunt importante rău entry-urile, ce ai? Sunt cele mai importante fraguri. Gata, vă baftă, baba. User disconnected from your channel. A, dar stai mă, că înseamnă că s-au pus statisticile detaliate. Nu, dar cum le vedeam? Cum vedeam alea detaliate? Că nu mi-apare aici butonul ăla. A? Că mi-apare aici de detail stats. Cum a ajuns pop acolo? O fi intrat pe Mesh de aici. A, da mă, a intrat așa. A, am înțeles. Păi și și pe Best of 3 nu s-au pus încă. Am înțeles. Deci au impact mic, 0.51, mai mic ca Blade a avut pe overpass. Au făcut flancurile alea, dar a fost Anluco Maluco. Că mai durează chat până începe. Minut 54, nu? Regele Blade, bă, incredibil. Mamă, cum ar fi să bată NaVi chat să joace mâine cu Gamer Legion? Mamă, ar fi criminal. Ar fi criminal. Gamer Legion a bătut și joacă aici. Ar fi tare rău să se bată 2 români pentru un slot în playoff. Deci dacă ar bate aici... Deci dacă NaVi bate aici, ar fi locul 3 din grupa A și ar juca vineri ori la 8 jumate, ori la 11 jumate. Dacă bate și ăsta și următorul. Și alea ar fi meciurile. Finala best of... Mamă, finala doar best of 3, lol. Interesant. Duminică la 10 jumate. Mamă, duminică chiar ne bem ca felul ăsta. Și sâmbătă la fel. Lean Vision eliminați, Greyhound eliminați, o să iasă Complexisa Cloud9, Fnatic sau Montes aici. Aici ajunge 2 cu Ens. Interesant G2, au bătut de 0 pe Complexity, nu? Doar Monesi ești nebun, Monesi e în king. Hai că mă bag să intrăm pe player-ul ăla, că începe într-un minut match. Întâlniți? Ia. Bă, dar astea trebuie să le facem pe clip, mă, cumva, Adi. Trebuie să facem pe un clip asta, să știi că o să dureze gen până setăm toate chestiile astea. Ia, astea trebuie să le facem pe un clip. Dacă vrei, filmăm un clip odată, cândva, nu știu. Hai mă băieți, mă. Haide, mă. Nu știu, n-am mai făcut niciun spam puternic așa de când a început meciul, deloc. Dăm un spam cu inimă și speranță? Merge? Inimă cu speranță și NaVi în același timp. Se pare mie sau merge mai bine Mirage cu Blade? Merge bine rău Mirage cu Blade, ce aveți? Mamă, uite ce spam face Cristian cu Blade cu Goatee, e un incredibil. E incredibil. Te pup, da, Tudor Mihai Slăvoiu, mersi de follow. Bobby Shack, mersi de follow, băieți. Mersi frumos pentru 2100 de like-uri, ne ducem spre 2200, încă 19 like-uri, let's go. Cred că putem zice spre 2500 în această dimineață în care ne-am băut cafeluța împreună. Yeah. First round of the lower bracket. And truly, if I'm Carrigan, I'm very upset with the performance of not only himself but the team in the previous map.
And if they do want to try and make it through this lower bracket run, they really need to screw their heads on time. Yeah, but that team talk, like I would assume, was quite stern. I think it should have been. And if it wasn't, then maybe that's something that needs to change. But Rain, stern in his position, will take the first head. JL, dead. Banana control, garnered. And Util on Blade. But yeah, this T-side start, I would say, problematic for NaVi, even though they had a fantastic T-side on Mirage. I think the devs were discussing it at length, just how simple they kept it. I don't imagine that will be the same concern on a map like Inferno. Not only is this the most different in the map pool since CSGO, it's also one that requires a lot of layering of util just to garner basic map control. Alexi, if he can find this fight onto Rain, it will open up the round. Steps in Rain on an off angle. Carrigan now called across as support, but the fight likely to finish A with 35 seconds. Oh. That shot is going to cost them the element of surprise. Blade still trying to wrap around. Alexi B coming back to join him. Rain quite fast, going to be on that flank, and a clean headshot out of Robs, keeping it precise with the clicks. And look at that, 5 alive, not a point of damage done. Era greu aici, cred că mai bine să băgau peste Carrigan aici în livrărie. Dar era greu rău de tot după ce l-a pierdut pe gel. N-a mers nimic. Poate doar să fi tras lui Carrigan acolo, dar era greu, onest, n-a mers. So without the bomb going down, likely to see the full eco. Very nice shooting at the FaZe camp, a steady round from them. Ah, dar n-avea cum să se bage peste că era unghiul ăla din site și făceau crossfire, am înțeles. Cred că au ratat smoke-ul mă sau nu-mi dau seama. We're talking about the absolute best Counter-Strike players in the world as Rops. We were discussing this yesterday in terms of an A anchor, one of the most active, one of the most set up for frags, and definitely one who's more than happy to take an eco or two. And Brokey, he's in that same boat. Sketchy on the spray. Okay, about 35 bullets later, we're all good. All is well. Bun, mamă, uite ce transmitul ăla. Okay. Yeah, he lost his rifle, but I think his teammates. Încă unul dacă mai moare e perfect. Throw that one out the window a bit. Actually, yeah, that would be the play, wouldn't it? Oh. Might be able to find that. I'm staying on board with him right now. The wrong way. Didn't even search. So probably assumed that Le-a aruncat armă, un M4, e bine. And he'll have to hold on to the trash of the MP. Nu e rău, nu e rău, nu e rău. The AKs being equipped into the hands. Mersi frumos pentru 2200 like-uri, boys, let's go. And we were discussing yesterday. Mamă, dar a fost spamul ăsta, bă, se vede, bă, că e live-ul ăsta dimineața în timpul săptămânii. A fost spamul ăsta cu inimă și speranță. Cel mai așa făcut cu scârba asta de școală, facultate, de da. Să moră. Greu să faci performanță în stilul ăsta. They also had Blade consistently throwing a deep banana smoke that also somewhat covered off the T-stairs. Sunt tare, Adi. We do just have a quick technical timeout called. Haven't had too many of those, at least game related. I was talking to League Ops. Most of it has actually just been quite standard stuff, maybe like Steam struggling a little bit. We've had our woes with that. I'm sure everybody at home also. When you're trying to log out, well, actually, if you're at home, you're probably not logging out of Steam too much. But has been a problem in recent times. E mai bine așa? Ce școală Jax, că azi am ieșit din tură? Ce vrem, sunt și oameni care sunt la școală și la facultate și la muncă și la... Looks like it's all sorted. Spam mai plictitor ca un meci al Barcelona. Bă, păi, frate, după sine ce urmează pentru NaVi, deci concursul se termină pe 26, la jumatea lunii mai au concurs în noiembrie. O să aibă vreo 3 săptămâni de prac, că sunt la... Urmează niște concursuri mari, dar nu sunt ei la ele cum ar veni. Now in NaVi, I'm sure they watched that game against Vitality and are awares. So has Blade and Alexi been able to craft a way to deal with this? There it is. We are pointing at the FaZe smoke. And they got lodged in a teammate there. So the mid aggression was on the agenda. Will be paused out for now. Exchange of util over towards Banana. Both teams down smokes across the map, and ahead of it now is Alexi. 3 players to deal with on A. 2 over towards B, and a flash at the ready. Bit of a gap on that smoke. Don't know how detrimental it will be. Brokey, you can see with a Hainchy ready to break it. So Brokey both swinging off the back of that, calling top mid clear. Might
Might be misinformation as Emma will grace brackets. Oh, I thought Alexi might have been perfectly timing round of the corner, but instead he just holds the sliver gap and it's effective. Rops is under pressure too. Yeah, he's got a lot to deal with. They've already pushed up Haycart, so there's a real blind spot for him here. And yet, empty-handed. Bravo, băi, regii mei. Into a victorious first gun round. And here's Blade, the MVP of the round, punches in the digits. Boom. Plants that bomb. Mamă, dacă era ca pe 1-6 aici cum de plantai bomba și după ce plantai bomba să îți dea 3 fraguri dacă exploda, era Blade, avea 30 bomb. Easy more than early. De ce nu dispare bara de jos? Eram pe celălalt PC. Just able to waltz up in that fashion. FaZe want to stay quite aggressive and jarring on middle. We saw this against Vitality by doing that deep smoke. It means they can stay around top middle a little bit more, but not to be the case this time round. Clean shot hit by all three, Emma, Alexi, and Bit. Removing Ce bani am acum? Rin de armă, Carrigan de armă și Brocky și cumpără singur. Mamă, dacă mai omora unul aici era bine, dar și ei au bani oricum. O să fie full buy și pentru Rick. Uite, 2 M4 și un famască. A venit Blade ca o zână după ce au cărățat băieții, după ce au cărățat băieții site-ul. Ce are, mă, frate, mă? A plantat și el, nu? E și el om. They will need to respond immediately or face NaVi breaking them in the early stages of this first half. Brokey whipping out the auto shotgun. More of that. So quite a lot of investments of the auto shotties during out. Că 15 like-uri facem 2300, boys, let's go. De pe Manescu este 2 euro. Dau pachete la Amazon și mă uit pe live. În ce țară ești, Andrei? So look how quick it is. They have an immediate response. They see that smoke. They go straight across towards right mid. Use this little ledge to jump over and clear any aggressive maneuvers. It means the second mid players can scale. JL under scrutiny now. Oh, that was a really nice combo. They naded the smoke and then jumped half wall as they cleared it to clear out the position. Got the info, ran it in with the MP9. So FaZe, that's an opening. Hold on though, Brokey chugs them full with the shotgun and 5 alive as a clean one comes back. FaZe right the ship immediately. Yeah, Blade, 60 seconds on the clock, still over towards T-Stairs, hoping for more. E greu să-i midu, mă, adică, mă rog, e greu și nu prea, trebuia să dea molotov să scoată pe ăla din poziție acolo, că aveau setup bun cu ăla ascuns, nici n-a fost nevoie de el. Gen, vă dați seama cum o să fie simplu acum pe un XM-ul pe mid acolo, aproape, nicio șansă. Ar trebui să mai moare unul Blade 2, 1-2 ar trebui să moare, ar fi bine. Distant sirens. Aeroplanes? Traffic jam? And bullets. Just another day. 3-1 FaZe. Bounce back, Carrigan. Slight smirk. More standard handle round. Sure, still running with their FaZe smoke. That's a bit of a Batman maneuver there from Carrigan. Staying agile with the MP9. A tactical timeout to be called. Rops's donating his smoke across. Era n-avea ce să facă GL acolo, le-au dat hell, au văzut. Looked like he was going to be throwing the FaZe smoke middle. Now NaVi likely want to discuss how they want to deal with this. Să știi de ce nu joacă simple? Da, scrie în comment. Blade was doing an awful lot of talking there. Alexi now continuing the chat. Do have enough for another fully AK equipped buy. You could try and attack this more head-on, more direct, send more bodies up second mid, try and get in towards apps and exploit that early. We'll follow along for this smoke once more. Tutorial from Rain this time round. And you can see why Rops is giving Rain that smoke, being the B defender, will definitely come in handy. Interesant acest smoke. And this time there is aggression behind it. Oh, nice and audible for him. Oh. And dead. Carrigan. Profit from the info, and then Robs builds upon it. Takes down Blade round in that corner. Was not expecting to have CT presence there already. Look how aggressive they are. They've got Twist and Brokey containing the second mid push. And mamă, ce le fac aici pe mine, n-au nicio șansă. Look how small they make the map look. Yeah, with this right. Like, where are the T's supposed to be? Ce meta, bă. Smoke rampă, smoke acolo, pe sale, și n-ai unde să duci. Another clean sweep, likely jail this time. Doar să stai în bază.
A rinse and repeat of the previous. Bine, și NaVi făceau tot ceva așa. The back turn to Banana is positioned now. Deci că mă uit la CSGO la început, ești nemând de meta ăsta de... Era tot așa, era meta, era un smoke din bază, îl dădeai tot banana și n-aveau nicio șansă aia să facă teror. CTs are bearing down on his position. Has actually got a little bit of room to work with. JL will take down Brokey, sure. How much more can he hope for? Shot in the side. Closed down upon now, and this is a cat and mouse game that should be ending momentarily. Yeah, if you can't even really get out of spawn, how are you meant to conduct this T side? Yeah, not fights I've seen in many a game of Inferno. And that's, I suppose it's cool in a way that if we do see, you know, the CTs having a few more options, it became very stale. Yeah. 3B, 2 over towards the A side, a player always anchoring pit. And there you have it. Yeah, probably the biggest shift in... Da, e meci de eliminare asta. Cine pierde pleacă acasă, da. Yeah. That was probably the only shift. Yeah, and Asta e harta decisivă, e 1 la 1 la cărți. This is Carrigan. Ah, okay, so NaVi joacă un coach pentru că Simple are probleme cu viza și atunci, da. Good job and good shooting from FaZe. No, ce-a tras. Oh, yeah, frustration for Blade again. It's just dealing with this. Something that you'd hope that you were able to troubleshoot overnight, but when you're dealing with it in the server, it is slightly different. Brokey has the AWP, played aggressive, spots them out towards second mid, drops a molly. Blade already hammered in Banana and dealt with. Yeah, his options were nil. Îmi pare ca Tero că nu ai ce să faci pe banană, jur. Molly forced him forward. Gen, ce poți să faci ca Tero pe banană? Dacă te bagi în smoke-ul ăla, te omoară ea. Mă. Smoke actually giving NaVi a little bit of extra room, and you can see FaZe don't like the look of that. Flash forward, Rops to clear to make sure nobody lurking behind. E groasă rău pentru Tero, mă, acum la ce se joacă, jur, mi se pare greu rău de tot. A zis că și NaVi băteau rău pe aia, că gen ce le făceau la bea acolo, băgau la bala, mă. Mi se pare că CT-ul să aibă mereu map control aici pe banană. Nici Tero n-are nicio șansă în meta ăsta actual. S-ar putea să facă un update ceva, să mai scoată texturile alea. E prea OP să te joci arta cu smoke-urile astea din bază. We'd have a whole bunch of different like pop flash lineups. Oh, blind. Pulls the trigger on the AWP all the same. And so down they Hai go. și cu spatele s-a gândit că e un arcad acum. And that deagle shot to keep on their toes at least. One casualty is all it'll be. JL down to Brokey. And FaZe, we discussed the likelihood of a Stern team talk. I think we are starting to see some of that. Mai crezi în comeback? Da, mă, logic. Dacă iau 3 runde și pistolele, sunt legeri, ești nebun în meci. 3 runde și pistole pentru NaVi sunt pe spate. I would love to hear the theory crafting of how to deal with this. You either play more direct and you go more aggressive yourself, you try and run up Banana, you try and run up second mid and take an awful lot more fights, or you have to respect this smoke. Because they don't have a solution for it at the moment. Deci e un spawn din care dau ăsta, insta ăsta. Și acum l-au dat și se ducă să se bată pe banană, cred? Okay, so a smoke of their own that they've layered in front. Alexi really wants to get this real estate of bench, and he will. So faster up second mid, applying more pressure towards A. Defensive smoke from Rops, and yeah, you can see having to use quite a fair amount of utility early just to buy basic Inferno space, at least as far as the old meta is concerned. Through the smoke, they're going to waltz that. Ill-advised from poor Imma. Trying to take a chance, but giving up an opening pick on a different part of the map, it may as well be the same result. Că vine FaZe ăștia pe canter să moară, mi se pare că gen au meta, trebuie să le faci. Oh, Robs, clinical on debate. Oh, and Brokey back to back. Flashbang reacts, pulls the trigger onto Alexi. Ah, this is abuse now. Nothing for NaVi here. Yeah, and it's sour. Hai, m-am dat drumul la OBS, Blade. Just showed over there on Mirage. You come into this thinking maybe the CT side start and what we saw against Mouse, they might have an opportunity, but this frustration, this has gone down the gurgler quite quickly. Emma walking through a smoke. And this is it, right? Because what would happen on a map like Inferno? Sure, let's say on the T side, you just throw a molly up towards car or maybe a smoke, and you want to try and work on the boiler and halls control. But once you apply pressure, boiler and halls, it puts a lot more pressure on the mid guys. And then that would mean that once we see the standard long smoke, the porch molly, you've got your mid control, your boiler, and your halls. That is integral map control for a map like Inferno. And right now they can't get it. Rops can just stay consistently combative. So this smoke just means that the map and the fights, they're completely foreign. They're not jewels that you're used to having to take because you'd be able to get this space just off map control
previously, and now as they filter up second mid, Twist isn't an AWPer, that's a duel you'd see AWPers take in early stages. They're just standing and taking... Oh, look at this. Ah, this is naughty. You like more? Can say that with certainty. Robs does go down, and it's just his 4th death. A couple of players still yet to fall. Rain and Carrigan, the B-side players, yet to be forced to rebuy. Still rocking those AK-47s. With that one kill, they have bought banana space. Now, how aware are they? We'll have to clear their corners nonetheless. Defensive smoke from Rain will actually confirm their sneaking suspicions. Smokes are plenty, flashes too, and Rain's the only one on the site. Good luck, have fun. They're about to throw 3 nades at the same time. Rain prepares his aim. Not blind. Just for a moment, he's got vision and he takes one. Mamă, full Unul viață toți, Tough to get anything done with Blade and Bit. A bomb plant's great. Cercat aici IEM să facă ceva, să moară unul, să poate îi făcea să salveze, dar e groasă rău oricum aici în situația în care... Little HP to work with. You had to go for a bit of a Hail Mary there. Bit gave it a push. Take a kill though, Blade. Oh. Era greu aici, era greu. He's on the board now. 30 viață. 7-1, running away with this. Da, e costisitor meta asta pentru CT, dar ideea e că după ai prea multe lucruri de verificat și e foarte, foarte greu. Dacă îi ții pe aia în bază, după până ești din bază, e greu, rău de tot. E costisitor, dar e foarte, foarte greu să joci late round. At this moment, it almost feels like it's too far gone. Obviously, there's still a potential for a 7-5 half for NaVi. But again, you're finding yourself in a very unfamiliar situation with what this smoke is doing to you. So this is one of those gimmicks that we were talking about coming into CS2 that teams could run with and make work. Nu știu NaVi momentan să joace versus meta asta pentru că nu se așteptau să fie another mix-up, another control not to be theirs. Carrigan down. Yeah, that's a big opener from JL. Ima investigating the potential aggressions. Rob's getting spammed at, but he's managed to avoid all of that. Hai mă, acum bagă. He's not able to hit the shot. L-a omorât oricum și mamă, ce prost ești. Nice shot out of Twist. A omorât Bit, hai că ar trebui să fie Oliver. Și-a dat seama gen că a omorât top playerii și știu sniperul la B. They know that the AWP was towards B, a shot was taken. Rain traditionally a B holder, Bit trying to apply a bit more pressure. He's out and in towards the site. Sure, the smoke hasn't landed perfectly, but the bomb being ushered back by Blade. Let's go. They've left JL top banana. Replacing that one with a little bit of a smaller gap. Well, they actually did something together, right? With what Alexi was talking about. They were to help JL with that fight. So they went and took a fight that they were looking for as a team instead of trying to respond to what FaZe are hoping they do. And FaZe even met them with a bit of aggression down middle. So NaVi, if they can just work together to find the opening exchange, we saw this actually happen with FaZe and Vitality. Remember, FaZe found themselves down second mid, aggressive down mid, and that's when the round started to get out of control. Because Flamesy and Co, they'd just sit back, the fights had come their way, they put themselves in winnable mid rounds, and then they were actually able to get on the board. FaZe, considering this, Rain, I don't think you've got time for that, my friend. Very committed towards the site, lots of damage done. JL will fall with the bomb, but they do get their second round. So should be much happier with that, Alexi. Yeah, nice boys, of course. Get a couple more of those and you can be back in this half. And again, we will remind you, here's the opener from JL. NaVi had a good showing on this map against Mouse in a game for the playoffs, so there was definitely stakes involved. They will still have to work hard as residual cash for FaZe, plenty. Starting 3B. So NaVi have forced a different CT side setup. And no deep smoke this time from FaZe down middle. Oh, ce bine au dat nade-urile aici. Rain's caught JL this time aggressive. Brokey's AWP heard, noted. Oof, big nade. Yeah, they build upon it nicely. That's big from Blade, a trade. Still disadvantaged, and it could get worse as Ima's down to Twists. Twists has secured the round as Blade. Gonna be his third. Mamă, el a twist ăsta pe piept, ești nebun, a dat-o că e în continuu, le-a tras în toate pozițiile. Already comfortable for FaZe. Okay, well,
Dacă câștiga GL duelul ăla acolo, reducere la aia nade-uri era bine, cred că se dădeau în spate, dar... te pup, Andrei, mersi mult. Difficult, very difficult. The last two of FaZe decide to operate with it. Galil. And a Glock? Am I seeing that right? You are not seeing that right. All right, just took a Chad, while in for them answer to to your juggle question. across the guns. Yeah. Okay. Whoa, mama, that's some aggression from Bit and a Wow, absent mama. trade from Rock. Bit gets away with his Oh. life. Now Misses. Roki's missed his shot. Nade? Mamă, dar ce e meta ăsta, bă, dar... But I think he's heard the sound Uite unde cue se at bat least. cu ei numai pe second mint pe asta, e incredibil. Cât de combativ e jocul acum, 3 runderi așa, ești nebun, îți dai seama, se bat acolo, îți dau în spate. Chiar că Counter-Strike, mă jur, abia asta e Counter-Strike. But again, FaZe now have to play this a bit more like a traditional round, and they've already limped through a lot of their nades. They've got 2 flashes and a smoke remaining. They're all upon Brokey, 1 player on towards B, that will be aforementioned Orpa. And he's got a whole lot of trouble coming his way. See what he's got for us, Brokey. For FaZe Clan, great first shot of the JL, and a second as well, so it does keep things level. Mamă, uite cât las... Incredibil. Spam brings Alexi low. 3 la There is a 3. kit for this retake. Karrigan also has a smoke and a flash. Well, had a smoke and a Mamă, flash. NaVi nu mai au nimic. Ba da, mai au smoke-ul ăsta, bun smoke-ul ăsta. 20 de secunde de smoke, îi bagă la balamoc în bază aici. Ar trebui să facă beat trade. Strong bit banana side. Planted coffins, flash and go from Karrigan. Bit did eat it, but Imet, he's already found Karrigan as well, so this looks good. Not enough time for this one really. Bravo, Bit, bravo, bă. Secure it. NaVi a third, a recovering. Na, stați liniștiți că n-avem emoții deloc, ești nebun. Foilo. Ce să te recomand să avem descriere? Ai în descriere, Cristian, verifică descrierea. I'd take 4. I'd definitely take 4. And it looks like they want to continue with this smoke. Look, I think it's great that they're running with something a little bit different. It's creating a whole bunch of different options, and we've seen just how much of an issue it's caused for NaVi. Mă, runda asta ar fi bună rău, runda asta. De fapt, nu mai contează că e ultima. Oh, look. Man, Blade eating that one and just running and gunning. JL unable to get the double. Advantage FaZe in there though. Having a overlooked him. And this FaZe smoke, they've got multiple plays. Aoleo, nu mai suport smoke-ul ăsta, băi, au spart, bă, cu smoke-ul ăsta, i-au spart efectiv. Looking to have recovered and trying to forget about that second map. 9 in the bank. I-au spart cu smoke-ul ăla, mă jur, i-au spart efectiv. Se ia pistoale sau e GG, ești nebune. Oricum, i-au surprins rău de tot cu ce au făcut acum. La următorul concurs cu siguranță nu o să mai meargă chestia asta, că o să știe să reacționeze mai bine. Da, gen ce le-au făcut acum FaZe cu smoke-ul ăsta, i-au băgat la balamoc. Dar FaZe n-au mai jucat, mă, Inferno, nu se așteptau NaVi la asta? FaZe chiar n-au mai jucat Inferno în concursul ăsta? 9 triggers, dacă iau pistoale e bine. E ok, e decent. Dai. Chiar n-am mai jucat, mă. Să nu mai fi jucat ei, mă, deloc. 4-3 e rezoluția aia, unde vezi mai mari? Da. Și de ce nu e bună? Ia, ce au jucat? Au jucat cu Vitality, 2-1. Ba da, au jucat cu Vitality. Și n-au dat smoke-ul ăsta cu Vitality, același smoke, au jucat ieri cu Vitality, același smoke. Păi și cum i-au surprins acum, mă? Cu chestia asta, că au făcut și ieri asta, n-au făcut antistrat, mă. Ce ai zis, Andu? Au zis băieții ăștia că de-aia nu l-a văzut Time sau nu știu cine era acolo pe mine, că joacă 4-3. Ah, posibil, da, posibil să nu fi văzut de la 4-3, da. Că era fix în unghiul în care... Unlucky. Minus Blade, bă frate, realizați că Blade e doar gen înlocuitorul lui Simple pentru concursul ăsta, că n-aveau ce să facă, adică nu putea să intre managerul lor sau să intre Tonia. Adică Blade măcar s-a mai jucat în trecut, era cea mai bună soluție pentru că joacă în Australia, dacă era în Europa îți dai seama că venea oricine, ești nebun, pe lângă că ar fi putut Simple să joace, dar dacă n-ar fi putut el în Europa, aveau
o grămadă de jucători, dar așa pe cine să ia? Că în Australia sunt jale aia. Plus că Blade și schemele, sistemul, nu trebuie să stea să explice fiecare chestie în parte, să așa, adică de bine de rău, fie ce trebuie face fiecare jucător, adică cred că Blade o să fie standing la orice concurs ăsta. Bine, sincer, mai era o opțiune mai bună, cred că decât Blade, Flash și ăla, analistul lor. Care și ăla are mai multe elo decât, adică joacă mai bine decât Blade, indiferent cât de... Cred că era o opțiune bună și Flash și ăla, sincer. Dacă jucatorii erau 7000 pe live, sunteți drăi, mă. Nu, n-au ce să țin. Ce push-uri, bro, că s-au băgat numai în smoke-uri. AWP-ul era useless. La ce s-a jucat aici, AWP era useless. Ar fi trebuit AWP pe overpass, dar aici nu, era useless AWP-ul, ce aveți. Gen full useless, no joke. Dar gen când s-a băgat Robs în smoke-ul de pe mid sau așa, gen, ce ai? Useless, dar... Ce s-a întâmplat cu Simple, scrie în pin comment. Căștile de la OP sunt take zone-urile alea. Dar interesant e că SL aveau alte căști, cred că s-au plâns jucătorii de ele și au luat take zone-urile astea, că aveau alte căști la ultimul concurs, așa mi-aduc aminte. NaVi on the verge of elimination here, day 2 of IEM Sydney 2023. We are down under, and perhaps NaVi 6 feet under in this tournament. No simple, and indeed it seems to be somewhat of a problem on our third map. Successful in the second short, FaZe more of a fumble, and now FaZe on that T side looking to throw that knockout blow. 9 already, solid first half, that FaZe smoke and a new CT approach. Certainly worked wonders for them. Let's see if they can... Wow, yeah, they've blown out the odds, but let's see if they can finish clean. Lots of util on this one. Dat în cap, dar bunul Yeah, viață. that goosh, slightly misleading. Yeah, one low, one low. Well, it was a fallen flash at the ready for JL. Now he's pivoted over to get a coffins. Te pup, Cipri, Doamne ajută. Okay. Well, yeah, he's going to check apps now. Alexi sees the whole squad. But no one choosing to take this fight. Blade. Restraint still. Still not throwing that smoke. Now he gets it. Too late. Oh, Gap on that. And Blade swung through. Good first fight. Twist. Drops. Rain. On for the team ace. It's just Carrigan and Brokey to try and find these final two to do so. Bomb in. Job done. And Rain. Leaping through that smoke, all guns are blazing. Yeah, I think he wants this one done. I don't know if FaZe were ready to find themselves on a third map, but now they're here. Return to form. Definitely had to screw their heads back on tight after just being blown out in what I would say is quite an embarrassing loss on Mirage. It's both pistols falling in their favor. Hard fought here on Inferno. Trebuie să dea mai repede să mă cu Blade acum, dar cred că se gândea că e fake de-aia n-a dat din prima. Use to the U2, you can see that coffin smoke plumes if they can get it on the sandbags of the coffins nice and high. And the smiles are back on the faces now. They will be setting themselves up for a qualification match against Gamer Legion tomorrow. And I want everybody to keep in mind that Gamer Legion on Nuke against FaZe, the opening best of one for both of the teams, did in fact fall in favor of Gamer Legion 19-15. So FaZe will be going up against a foe. Mă, stac de treabă. Vezi că ar fi marfă să-i păcălească, să-i se ducă la... Da, am văzut stacul ăsta. Dacă se duce twist la B și moare și intră ăștia rașina și poate păcălesc ăștia un frag, gen că se grăbesc sau așa, ar fi interesantă runda, dar să vedem, doamne ăștia. There is one player a bit on the balcony. You've got Emma over towards the site. He's having to worry about long as well. So this type of position, sure, they are playing for that info, but within the USPs, really not expecting to get a lot done. The timing almost favoured Emma, but Rain too quick to the draw. Oh, and it did get a kill before Rops could find the trade. Yeah, you could see Rain kind of desperately trying to work out where that damage came from. Silencer favouring bit on the exchange, but they have dismounted. Da, au făcut cumva half Astralis, gen la modul au făcut boost de 3 oameni de 5. Exits here. So 11-3 the score. We'll read the guns are about to come out for NaVi in the follow-up. Oh, Blade! Yo. All right, I got another one coming. Here comes Twist. He smells you. Ah. Really wanted Blade for the punish there because not only do they feel that Arta bună a avut și range, tot se ușca bine de la FaZe arta asta. Starts to get a little bit ahead of themselves.
Love to see Blade with yet another punish, but 2 rifles taken away. Looks like the 3 AKs should be retained. Props cops a dink for these troubles, and it is just JL, the last man standing. Probably the last man to let his attitude fall. Da. Acum nu prea mai contează. Been some good moments Economia atât de from mult. NaVi throughout this run here. Definitely not the way they would have Runda asta hoped to sau take on the first acasă. CS2 Tier 1 LAN event in history, but they've done the best with what they have. Some big performances from JL throughout. Big Bits had his moments. Cineva, 3 fraguri Blade, 3 Alexi, 4 IM, 5 gel, 7 bit. Au sparat rău FaZe cu alea, mă, gen, Here's n-au. that smoke from Blade that we were telling you about. A fost... Dar bine, așa, au bătut și NaVi invers, adică... Banana smoke to also cotton off N-are nimic. the slight cusp of T-stairs as well. Now we saw that smoke used by Fnatic to great success on their opening gambit of Inferno. Divides top middle, allows the opportunity for plays like this, and they're about to come teaming out of the apartments, Alex. This is a classic. Yeah, with the flash from Carrigan as well to keep eyes away from the Deci a burst. scris un băiat pe chat, IM star player, trage coach mai bine decât el, vai. Și îl cheamă ciorbar lingurar. Bă, ți-a ce tare, e But monster. oh, it's looking good for NaVi. Oh, and a double from Blade as well. Oh, regele. Loki down, Bit will Ce tare e convert să-ți the faci un round, cont and let's ciorbar go lingurar să dai cu indeed. hate singurului jucător român care joacă la STR. Marfă. Arată, spune mult despre nația noastră de români. Chiar spune multe despre nația noastră de români. Așa e, dacă doar harta asta au jucat în concurs, în rest n-au jucat în concurs. No. Carrigan at the low end with 1.4. Lost bonus of 1900 into the next, so yeah, Blade making some noise. Hell yeah. Let's go, baby. And yeah, that money you discussed, they'll be saving their pennies. Bă, eu chiar m-am uitat în buric acum să am scame, Iulian, că de unde știi? Everyone's got their own lineups for these banana flashes. Bă, chiar ia să vedem. Yeah, that's the thing. The fallen flashes not as vede cum am easy to spălat throw acum 3 as zile. it once was, especially Ok, considering nu? the new Da. roofing in Banana. E juicy așa. Losing his rifle was JL. Double nade kill. Alexi B and Ime with the airstrike. Uite, bă, e mai bun acum, mă. Not bad, shut down. Bun. Still keeping the smiles on the faces. A competitor hates losing more than anything in the world. But this is a good attitude, NaVi. Yeah, and you'll take losing when you haven't got your best. Dacă mai au acum 2 runde, being able to justify it to yourself, 11-7. being able to sleep well that night. It's the same as Hai, Doamne ajută, nu! Bingo. Bingo. Yeah. Or Mamă, dacă ar fi dat și o rundă de 45, pistoale, bă, you ce know, bine era. Dacă luau o rundă de pistoale și era scorul 97 în situația asta, erau bine NaVi. Acum e un pic dificil, dar știi cum e. Inima cu speranța, nu? Oh, that was not me saying Blade is not a player. They definitely have 5 in the server, but equally a valid excuse when playing against a professional Counter-Strike team of professional Counter-Strike players. Well, that's a 1-for-1. So FaZe can get away scot-free. Vezi că-ți mai bine pe utilități după începutul ăsta. Next minute and 20 seconds. Alexi, the solo B defender, will be playing for some information with these little trots of jumps, and he does have himself a smoke, a volley, a flash, and a HG for good measure. So should be able to delay. Hai, mă, un pic, mă, cu inimă, cu speranță. Uite, vedeți că late round, vedeți că toți au nade-uri? Ar trebui să facă bait. De ce nu? De ce a fugit pe la B, mă? Vrea să-i facă bait acum Blade, mă, dacă făcea bait. Dacă făcea bait. Poți, e ok. No, he won't. Brokey trades. De ce n-a făcut late bait, dar sunt 2 în bază? Yeah, and that rotation going to be delayed, halted. Blade fancies his chances though, pushing through. You gotta love that. Out of bullets! Still does the damage. 1v1. It's a 1v1. Has Blade made the play to get a 6th round on the board? Carrigan planting. Hai, băi, Alexi. Bună! Mamă, nu cred. Nici viață. He just found another HE. Mamă, dacă l-aș verifica acolo. Mai dă un hack, mai ai un hack, copile, pe tine. O să vedem. Ba da, s-a uitat. Bravo, bă! There it is, another round for NaVi. Oh, and Blade, the disruptor. What a play. The underhammer, the flash, the push through the smoke. If he had a couple more bullets, it might have even been the double kill. Blade, keep the impact coming.
Mamă, dacă când a rămas fără gloanțe acolo până să scoată pistolul, parcă a durat o veșnicie, nu? Ia vezi? A zis că eu nu pot să mor, frate, de la spate, trebuie să mă văd cu ei, ochi în ochi. Deci a luat-o în fața așa și n-a făcut stânga. E chestie de obraz, frate, eu un bătrân are experiență, nu omorâm pe nimeni de la spate, băi, frate, doar ochi în ochi, ca bărbați. Hai, atenție la runda asta aici, hai. Atenție la runda asta, vă rog. Hai cu speranța, băi, hai bă un pic, bă, cu inimă, cu speranță, bă, din nou, bă. This looks like a set piece through second mid, and Immet just going straight ahead will not allow it. CosminD needs to get this nade, and can't get out. Catastrophic. It's cost him his life. It's a nasty death to give up. Blade, smart on his incendiary usage, wants to delay that. Acum l-a omorât că era, nu-l vedea. Rain up into the apartments and rotations in from Alexi and JL. May as well go the full gamble. E groasă această rundă, băieți. Well, Blade extremely far forward. That's the bomb site they've decided to completely vacate. No, e groasă această rundă. Acum l-a omorât acum, mă. Fumble that puts the 12th on the board. Oh, that flash, very well timed. They're about to pick middle, and now they've opted for this banana play. Defensive smoke out of Alexi, and here they come. So there will be a flank. 3 players. Mamă, bună asta. Arrogant. What is that? That is a flying Tech 9 through a smoke. And this might be 12. Yeah. And the boys are into the site. Clears the smoke, does Blade. Nothing to report. But still, with only these pistols, Carrigan's got a rifle. Rain as well. L-am văzut. Bun, știi și pe ăla. Și pe la negrale, știu pe toți. Mai ăla din știu și pe ăla, știu și pe ăla. Era unul. Mă m-am pus să vină de ei. Mamă, ce prost a tras, doamne. A tras prost, nu? Carrigan, da. Hai că... Mamă, nice save aici, băi. Mamă. And that was just a 5-on-3. A, uite-mă cum l-am văzut. LOL. Mamă, LOL. Vezi că marfă unghiul ăsta lui Rops. Mi-a stat mintea în loc. JL with a lot of work done on the way back in. It's another one of these situations where FaZe just played the bomb. Probably their round to have. Mamă. JL. Vezi că e importantă runda asta pentru moral. Importantă runda asta pentru moral. NaVi, how far can you push the issue? All it takes is an uncomfortable round loss. Nice from Twist to avoid the molly spread. He knows, oh, there's another one to deal with and contend with. Faceți o dați numai not perfectly placed on either side, both just missing the mark, and both would have been very important if placed perfectly. Blade close again. He's definitely hearing the steps of the ward second in the brain. Tragă fără țintă. The mailman on the letterbox right now as banana control has not been secured for FaZe. Se pare că la IEM acum când face pick and short nu mai e shadow disadvantage-ul ăla, nu? Smoked off on long side. Fancies himself a quick nade into that smoke. Yeah, everyone's so horny just to use the nades on the smoke. E meta inima cu speranță, dar nu prea ați dat, nu prea ați mai dat acum. Trebuie să vă zic eu în continuu, dar băi frate, în continuu. Acum trebuie că e chiar acum. Că joacă cu antrenorul, frate, că nu poate să joace simplu, like e bine rău ce aveți. Da, dați și voi. Down to Rain. And Blade swings through to add another to the advantage for FaZe. Looks like 12 could be imminent here. They're not rushing things. And Carrigan goes wide out. Wow. Poate să nimerească ăsta din... Din 2 metri, dar trage 2 căpățâni. A nice shot from Rops there, just JL. Bă, Ciorbar, când spui o părere bazată pe argumente adevărate, înseamnă să fie argumentele adevărate și să nu fii arogant sau să nu jignești pe altcineva. Când tu spui că un jucător român e mai slab decât un coach și pui de-alea cu vai, e o suferință. Aia nu e o părere bazată pe argumente, pentru că Blade are rating 0.40 evenimentul ăsta, Mihai are 1.02, 1.03 până la înainte de harta asta. Nu e o comparație și argumentele tale sunt gen așa, bazate pe faptul că probabil nu-l halești tu pe Mihai, înțelegi? Adică de asta ți-am răspuns cum ți-am răspuns, pentru că tu ai suferit, ai început cu de-alea, că vai, că e mai slab, că trage coach-ul mai bine, că... Unde era coach-ul anul trecut? Da. Îi scriu acum. Pardon. Well, using their timeouts, making sure they discuss their options through.
have been able to muster a fair few rifles. A zis 2,230. What is likely the final round for NaVi. Rain, Robs, twists, top of the scoreboard and top of the tables in the server. El are o părere bazată pe argumente adevărate. 0.40 versus rating 1.03. Corect? Era bună runda trecută. Runda trecută și erau bine meci. Acum e groasă un pic, au ăștia bani 2 runde back-to-back. Hai să vedem. Cine știe. Bă, important e că deși au avut coach nu s-a făcut de râs, sincer. Chiar mi se pare mare fake. Deci joacă coaches? Scrie-mi prin coment că nu poate juca simple. Da, mă, ce ai, bă, Blade și dacă ar fi fost în Prime, gen tot așa ar fi jucat. Mare diferență nu era, pentru că unul la mână meta era super neevoluat față de atunci, dar n-a fost niciodată prea high skill, adică m-am uitat pe evenimentele, are 3 evenimente sau 4 bune. Adică și dacă era când era în jucător, că el a fost pro în 2017-2018. Ja le faci ce acum, mă. Ia să mai rămână acolo. Mamă, dar important e fight-ul la Alexi cu... Ain't as deep as you think it is, Carrigan. Yeah, and Alexi be in that power position on first orange. A luat timp Mihai. This smoke fades. They might come in first. Carrigan does go down to Alexi B, tucks in as well, relocates, reloads. Oh, does do a lot of damage to Twist, but Twist wins that duel. JL, what can you do? Am omorat bomba și era bună runda. Or gets that bomb down. GG's. Covered by his teammate, and it seems like FaZe Clan will meet Gamer Legion in that lower bracket final. Unlucky. Spot in the playoffs up for debate between those guys. Unlucky. Câteva runde, dar bine. I-au bătut prea rău pe Counter, mă, i-au bătut prea rău pe Counter. Sincer, i-au bătut prea rău pe Counter și a fost greu să întoarcă. Dar overall, not the worst tournament, sincer. Adică mi se pare overall că a fost bine. Și vezi că dacă mă ieși ca un pic Blade să mă original de nu-și ridica nivelul. Mă jur. Își ridica Blade nivelul dacă mă ieși ca un pic. Adică gândiți-vă că a avut 0.47, 0.66, 0.43 și uite, deja aici 0.50, 0.87, vezi? Ușor creștea nivelul, ești nebun și la Blade. Degeaba suferiți, dar creștea nivelul marfă rău de tot ce aveți. Da, dacă erau cu simple era bine. Dar ce vreți, mă, am făcut cel mai mult 7 fraguri în 2 hărți Blade, adică chiar e greu. Chiar e greu cu un coach. Dar n-a fost rău, overall n-a fost rău, zic eu. Chiar n-a the worst tournament, având în vedere că... Na, a pierdut cu FaZe, dar... În care a bătut pe Apex, sau la hartă cu Mouse, a făcut și overtime cu Mouse, aici n-au pierdut rău pe nicio hartă versus FaZe, deși au șicat în 4 oameni. Eu zic că e ok. Blade 1-1 cu Carrigan la rating, chiar mai... Oh, lol! Blade e mai bun la rating decât Carrigan după o hartă, ești nebun? Incredibil, după 2 hărți, incredibil, acum văd 0.66 versus 0.64. Da, mergi la Antol la vară, nu, la anul, adică abia să te nat Antol după de un an, nu, de o lună, 2, nu știu. Nu că a zis bine băiatul ăla, ce ai, că asta e aici, joacă mai bine Blade decât, trage mai bine coach-ul decât el, că argumente reale, frate, și fără hate, argumente reale și fără hate. 0.53 rating, minus 68, trage mai bine, într-adevăr. Bă, frate, Blade e hero, ești de moment pentru ce a făcut aici, e respect, chiar să mă a jucat bine rău. Și a fost super funny, ești de moment să ne uităm concursul ăsta, dar n-aveam de ce să fim supărați de la început, de când s-a anunțat că nu joacă simple. Real vorbind, n-aveam de ce să fim supărați. Da, ce zice de FNL NaVi Junior, mi se pare, bă, e un pas mare pentru el, acum depinde cât de bine o să meargă echipa. E important de cum o să meargă echipa. FNL, pana mea, are meciuri bune și meciuri mai așa, dar eu zic că o să crească la organizație, n-are foarte multe meciuri pe hârtă. Să vedem cum o să meargă echipa. Care nici știu care e echipa, to be honest, momentan. Și să vedem că am văzut când s-a mai făcut play-ul și înainte când se făcea play-ul ăla, era important că primeau jucătorii foarte multe meciuri pe hârtăvă și că văta experiența. Acum, na, we shall see. Hai, păi na, mulțumesc frumos, frate, salut, ne auzim la un nou concurs, frate, și na. Te pup, banda, pup, mersi că ai stat. Cu drag, măi, frate, pa, măi, chatule, măi, hai să ne auzim cu bine, pa. User disconnected from your channel. Da, au făcut ok că s-a băgat peste, bă, mai să nu mai citiți thread-urile alea sau ceva, a jucat ok Mihai concursul ăsta overall.
chiar a jucat ok. Aici pe Inferno chiar a jucat rău. Pe Inferno chiar a jucat rău. Dar n-a fost cel mai bad concurs. Overall cu un coach jucat. Dar zic că a avut multe situații în care putea să facă mai multe chestii. Overall. Dar a avut, uite, harta asta gen cu mouse foarte, foarte slabă. Aici gen cu FaZe slabă harta, dar i-au și bătut ăștia rău la început. Și singura hartă pe care cred că putea face mult mai mult era Overpass, unde a avut o grămadă de flancuri și nu s-au concretizat lucrurile. Iar cu Apex n-am văzut meciul, nu pot să dau cu părerea. Da, overall așa, un turneu mix, să zicem. Uite de la comentarii de pe HLTV, e singurul lucru pe care nu trebuie să-l citești niciodată, comentariile de pe HLTV. Da, și Alexia a jucat mai bine, dar bă, ideea e când pierzi foarte, foarte rău, automat scade și foarte mult ratingul. Alexia a jucat mai bine, că a jucat bine pe Inferno, cred, overall. A? Ba nu, a avut 1.72 ăsta aici. Alexia are overall 0.97 de când a intrat în echipă. Ca igălă, zic că nu e rău, e unul dintre igălei care fac ceva mult de fragging-uri. Iar bine. Anov, România dau hate la Emer, ideal, bă, this is the Romanian people. De ce nu a jucat multifragger? De ce nu a jucat multifragger și Blade Lurker? Păi nu e mă că iau sistemul lor în care, bă, e mai simplu să joace fiecare ce poate mai bine și Blade să încerce să joace ce juca Simple, că Simple e un trader cumva, dar mă aștept să joace mai mult cu AWP-ul, mă, cred că era poate un pic mai bine. Bă, repet, te-am mai explicat că nu ți-ai exprimat părerea într-un mod, tu ai uitat cum ai scris. Modul în care ai scris tu a fost o suferință, asta nu înțelegi tu. Din tu ai impresia că ți-ai exprimat părerea, dar tu ai spus că e incredibil IEM superstar și joacă mai bine coach-ul decât el, vai. Asta nu e o părere bazată pe argumente, asta e o suferință, degeaba zici. Pentru asta îți voi da și hate că insisti și ești nesimțit. Dar înțelegi că asta nu e o părere exprimată, uite, puteți zici, bă, uite, după părerea mea pe Inferno, Blade a jucat foarte bine și mi-a jucat slab, sunt acolo, poate la același nivel. Corect, o părere bazată pe argumente, dar cum ai zis-o tu, e o suferință, asta nu înțelegi tu, e o diferență foarte mare între cum te exprimi. Degeaba tu ai vrut să zici altceva, că așa a ieșit din gura ta și 100% așa ai vrut să zici. Degeaba o dai. Vezi că ai scos modul la Nightbot? N-am scos modul la Nightbot. Aia am scos modul. Cum mă? Greșeală. Greșeală, ești nebun. Da, boys. I will let you go. O să mă ocup de câteva lucruri, că am un pic de treabă săptămâna asta. Ne vedem mâine, Dimi. Ziceți, ne bem cafeluța la Gamer Legion cu FaZe? Punem aici stream-ul. Dacă apare ceva și nu mă simt bine, dar sper să nu mai întoarcă. Sper să nu mai întoarcă răceala, to be honest. Chiar sper să mai întoarcă răceala. Vezi că a dat Blade interviu? Ia. He has been hailed as sort of the future of Counter-Strike and also the past of Counter-Strike at the same time. I don't know how you did it, but you did it. Blade, commiserations, my friend. Thank you. So how was that? How does that feel? Well, a little bit stressed, nervous, but yeah, like it's good, like good emotions, excitement. Like whenever you do like smart move or something, like you always feel really like good deep inside, you know. A little bit nostalgic about the playing days. Yeah. Also, you don't have like a lot of pressure, obviously, and I don't know, like you don't blame yourself a lot, something like this. Yeah, I just want to ask you, did you guys have any, you know, was this super last minute? You didn't have any other options? You just had to sort of get in there and you felt like, hey, I at least know what we want to do. This is the least painful option for us? Yeah. We couldn't like, we approached CSL, they said we couldn't do any stand-in. Like we even tried like some Australian guys. And they said we can't do anything. And when Auzi, au încercat să joace cu jucători australieni și nu i-au lăsat, ești nebun. Cred că s-au referit să joace cu ăla, cu AZR, cred. Landed like here, we understood like that we will play like with me, only after that. Merry Christmas. Yeah. And also like as a team, like we had, with Simple, I mean like we had like 3 days of practice in CS2, only 3 days. So it's not like we are deep in meta or something like.
Au și zis că uite, s-au antrenat doar 3 zile cu Simple și că nu sunt foarte deep în meta așa, adică nu știu foarte multe chestii despre toate lucrurile astea, pentru că ei au avut un concurs cu o săptămână înainte, au avut concurs la Apple și probabil au făcut pauză după ăla, s-au antrenat câteva zile și au plecat aici, că au și călătorit foarte mult. Au stat 2 zile pe drum, plus media day, plus alea, adică vă dați seama, au acum 3 săptămâni de practic, o să fie interesant cu ce o să vină. We're just trying to learn every day. How much did you learn from these couple of days, you know, playing? I always know it's always a different feel when you're on the server. Like, sure, you watch a lot of times and everything. So, what is the feeling after these couple of games that you got to play, you and the team? I think that we need a lot of gimmicks. We need a lot of like, let's say like combos, like, or how you say it, like trick plays, small plays with like nuking the like smoke. a lot of elements in the middle of the round, elements at the beginning of the round, like a lot of to discuss, to go through, like in detail, like to be precise in everything. Like people can say like, let's do like this combo, like the counter with this combo, and without this, like I think it's really hard to play in this meta, and you just try to do things in like the same in CS:GO, and I think a lot of teams trying to do this, and I'm pretty sure it's not like it will look like in 1 month for every team. Yeah, first of all, commiserations. You know, you guys made the best of it. Thank you. It's like many teams would actually crumble. Da, la un track care e feeling-ul cum ar veni, gen, după ce s-a jucat și a zis că au nevoie de o grămadă de șuste de-astea, gen mid-round cum ar veni, adică să facă tot felul de combinații de-astea mid-round, să dea un nade, să verifice acolo, să facă de-astea, să facă de-astea și au zis că astea au nevoie de lucrurile astea, dar momentan n-au de unde să le aibă, că s-au antrenat doar 3 zile pe CS2. In the situation like that, but I don't want to put you on a too big of a spot here, but can you share any kind of information with us? It doesn't have to be anything crazy, but at least, you know, what the future holds for NaVi. You know, you have to rethink some things. What's going to happen in the next few months? Well, we had a really nice bootcamp before EPL. It was like our first complete bootcamp, and we believed in it. Like we thought, like, guys, let's criticize ourselves like only after this bootcamp, after we show something. We didn't have like super hard and difficult bracket, but we still showed good results, like 2-0, 2-0 everyone on EPL. So this event we don't count like as anything, because for CS2 we for sure need to do like another like long bootcamp. Au zis că după l-au întrebat care planul gen pentru NaVi în următoarele luni și au zis că după au avut un bootcamp foarte bun la CSGO înainte de Pro League, unde au ajuns în finală și au zis că deși n-au avut un bracket foarte greu, au zis că au bătut 2-0, 2-0, 2-0 și au zis că a fost un rezultat foarte bun și au zis au discutat între ei să nu se critique decât după EPL, adică după EPL să zică bă, e bine sau nu e bine ce facem în echipa asta, în formula asta, pentru că ăla a fost primul bootcamp complet pe care l-au avut. Și a zis că acum pentru CS2, până în punctul ăsta, a zis că mai au nevoie de un bootcamp. Au zis că au nevoie de un bootcamp să vadă care e faza și probabil o să-l aibă acum, înainte de următorul concurs. And to do something. So yeah, we just switched to international, right? So we just trying to make our new players like to get them in the system. So we're like, I mean, we're doing steps now. Like we're just focusing on this. Speaking of new players, let's focus on something positive that happened this event. You have JL, right? He is a new player. He seems to be the real deal. He seems to be delivering a lot of impact, a lot of numbers. Tell us something about him that we don't know. About like JL? Yeah. I think he played this event much more confident than usually, and he was obviously he's not so experienced like as for example Simple or even Beat, and that's why like sometimes you see he's believing, but you like me like as experienced guy understand that it will not work. But I'm not saying this to him. I want him to go through this by himself, not to ruin like his confidence. A zis că l-a întrebat despre GL și a zis că a avut numere super bune, dar că se vede că e un jucător neexperimentat, cum deosebire de el, de Beat sau de Simple, și a zis că vede că unele chestii le face și el își dă seama că nu o să funcționeze lucrurile astea, doar că nu-i spune uneori că nu o să meargă lucrurile pe care vrea să le facă, pe care le face, cum ar veni mai mult cumva așa din instinct. El știe că nu o să meargă, dar nu vrea să-i spună lucrurile astea, să nu ia din încredere, adică să-l lasă să facă lucrurile astea, să se lovească cumva de ele. But I like the approach, his personality, obviously, and approach like how he want to become like a better. He's a really positive guy. He always try to get mood like on point for us. He's always smiling around here, that's for sure, and that's great. It's all welcome. Hey Blade, man, you've seen just about every version of Counter-Strike. Anything you want to say about this version of Counter-Strike before we get you out of here?
I like this version because it's more tactical depth here for sure, and it's all about it's for sure like a next step of an evolution of Counter-Strike for sure. They just need to fix it. I think the main thing is that they need to fix it. Yeah, they must, because we only like relying on something. Like everyone say, oh, we will play this event, well we'll fix. But we hope that they will really start to fix something, because a lot of things are like spray from, for example, from AK-47. Valve used to say before, like if you see any gap, like you see any like OP, just use it, because don't expect and wait for us to fix it. Just use it. But I think like this version must be fixed for sure. Yeah, so still got a little ways to go. Hey man, sorry it didn't really pan out for you. It did look like you were having fun there a lot of times. You did get some cool multi-kills, so. Yeah, actually, we smashed like FaZe on Mirage, we smashed Mousepad on Inferno. Yeah, absolutely did. You guys really... And Apex as well. L-a întrebat gen pe Blade ce părere, deci versiunea asta a zis că îi se pare că e mult mai tactic gen CS2-ul, și dar că trebuie să îmbunătățească cum ar veni jocul, să facă niște îmbunătățiri, să-l optimizeze, că nu e clar, nu e ce trebuie în momentul de față, dar că îi se pare că e gen în evoluție cum ar veni, adică e următorul pas în evoluția jocului. Și într-adevăr îți dă multe opțiuni, gen să faci multe chestii mid-round, nu doar să aștepți după niște smoke-uri și să te bazezi pe niște one-way-uri, adică poți să spargi un smoke, poți să poți să faci o grămadă de chestii, și că îi se pare ok chestia asta. Apex used to go smashing. De popnic ușor, n-am văzut mesajul. Look, we'll get you out of here, Blade, and I see your guys over there waiting for you. So, thank you very much. Thanks. That's Blade. Y'all gonna put some respect on Blade's name. Y'all gonna do it right now. So da, pana mea, gen, probabil o să vedem de următorul eveniment, mă rog, că am zis, bine, ne uităm la Gamer Legion cu FaZe. Dacă n-apare ceva, ar trebui să fie, e primul meci mâine, mă? Ba, nu, sunt niște meciuri înainte. Dacă sunt niște meciuri înainte, eu cred că să înceapă undeva la ora 9, nu cred că încep neapărat la 9, la 8 jumate, dar vedem. Deci ar trebui să fie meciul ăsta mâine, după care ar trebui să fie, adică mai sunt niște evenimente de-astea mari. E rubetul de pe 25 care începe duminică cumva, dar n-am acces la concursul ăsta, mă rog, nici nu, adică joacă OG aici, dar n-am acces la concurs, m-aș uita la evenimentul ăsta, că joacă OG să-i văd, să vedem, nu știu pe cine să contactez de la evenimentul ăsta, să vedem, poate reușim să luăm drepturile la asta. Mai e Thunderpeak-ul ăsta mare de 500.000, dar aici nu joacă nicio echipă, niciun român, cred, nu? Nu joacă nici Gamer Legion, nici OG, nici NaVi la Thunderpeak-ul ăsta. Destul de multe echipe. Da, vedem. Vedem ce se întâmplă aici. După care e ăsta în Asia, CS2 Asia Championship. N-am nicio idee cine organizează, cum organizează, dar văd că-s doar 8 echipe, ăsta ține puțin, ține 5 zile. Și după care e Blast-ul, mă rog, între 17 și 18 o să fie ceva interesant în România. După care vine Blast-ul ăsta unde să joace. Aici o să fie interesant, că să fie echipe bune, adică sunt deja echipe bune. Vitality, Heroic, FaZe, Astralis, CLANUL, Complexity și NIP, și o să fie interesant aici cum o să arate echipa, mai ales că să aibă timp să antreneze sau ceva. După care mai joacă NaVi abia la, mai e Husar ăsta care nu se știe ce se întâmplă cu el, că pare LAN, văd că sunt confirmate niște echipe, dar poate, văd că sunt confirmate niște echipe, joacă Gamer Legion la Husar. Și după, asta e cel mai important concurs de 1.000.000 de euro la Blast Premier, unde se echipele de pe locul 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. În momentul de față sunt primele 7 echipe calificate, asta de pe 13 decembrie, deci asta o să fie tare, o să ne uităm la el. Dar să vedem ce se întâmplă. Să vedem. Chiar nu știu care va fi mersul. Să vedem cum o să arate și NaVi după bootcamp. Mă rog, arată destul de ok acum, dar să vedem dacă... mă uit, stai așa, adică mă uit acum înainte. Dar să vedem cum îi zice, cum o să arate cu Simple în primul rând. Că eu zic că o să fie ok și fără, gen, și doar cu Simple la cum au arătat concursul ăsta. Cu siguranță trebuie să fac o grămadă de 600 mid-round. Că e greu. Ce intro ai făcut, mă? Challenge, deci Adi, vrei să facem challenge de 1 versus 1 cu niște probe forță și dacă te bat eu îmi dai 50 de gifted și dacă nu îți dau un shout-out? Merge, nu? Ce avem de pierdut? A făcut un intro instant, ești nebun. Boys, vă las. Nu uitați să vă jucați meciul lunar la clan aici, dacă vreți să intrați în tombolă. Dacă vreți să jucați, și că e dimineața, da, uite, este o grămadă de băieți aici care se joacă. Dacă vreți să jucați un meci
la clan, go for it. Și vă las live-ul Alexandra aici pe cea, dacă vreți să intrați să vă uitați la ea, o să intre live la ora 4, o să se facă oricum și raid automat după ce închid live-ul. Dar dacă vreți să intrați să vă uitați, revine cu live după 2 săptămâni. Vă pup! Mersi frumos că ați stat alături de mine pe live. 3 ore și jumătate, ne vedem mâine de Dimi să ne bem iar cafeluța cu Gamer Legion vs FaZe. Văzuri ca Faceit, mă bate Insta. Ce face? Mă bate Insta pentru monitor? Ce? Ok, o să mă uit. O să mă uit, vă pup! Să aveți o zi frumoasă în continuare și ne vedem mâine pe un nou live stream. V-am pupat!